Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere.
Oh, da, bum, baby, suntem live seara de cripto, episodul 61 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, vin instituționalii și vin puternic rău de tot, în timp ce retail-ul se panichează rău. Vom discuta despre ultimele intrări în zona instituțională pe cripto, deoarece sunt destul de multe. În fiecare zi auzim că Charles Schwab vine, că Vanguard vine, că Bank of America dă undeva la 4%, le recomandă clienților 4% să investească în cripto, în timp ce retail-ul e într-o panică masivă, deoarece criptomonedele au mers o perioadă destul de largă în lateral și în jos. Pe de altă parte avem retail-ul care capitulează, pe de altă parte avem instituționalii care intră și în momentul de față jocul se schimbă, iar perioada romantică din cripto s-a terminat. Că ne place, că nu ne place, fix așa este. Perioada romantică, aia în care nu multă lume știa despre criptomonede, nu multă lume știa această piață, cumva se termină și intrăm într-o nouă etapă, ceea ce înseamnă zona de cripto. Ea nu va dispărea niciun fel, deoarece toți banii ăștia de aici, ați văzut câte trilioane au ăștia sub stăpânire. Dacă mai adăugăm și BlackRock, ai undeva la 30-40 de trilioane de dolari care au sub stăpânire aceste fonduri foarte, foarte mari, în care au clienți foarte mari în spate, de la bănci, de la clienți foarte bogați, fonduri de investiții și tot așa, da? Deci cumva se schimbă treaba, nu mai e partea romantică, în final va rămâne cine este pregătit și cine are un plan pe termen un pic mai lung în ceea ce înseamnă zona de criptomonede. Ea va performa foarte bine din punctul meu de vedere în următorii ani, dar poate nu imediat, deoarece ăștia întotdeauna când intră într-o piață începe să o manipuleze în diferite feluri. Momentan au manipulat-o foarte mult în jos, vom vedea dacă și-au umplut traistele pe corecția asta pe care am văzut acum, mai ales că mare parte din retail și-a pierdut banii pe futures, adică pe zona aia de tranzacționare mai extremă, mai ales să știți ce s-a întâmplat atunci pe 10 octombrie, ok? Nu sunt speriat în ceea ce înseamnă cripto, nu sunt speriat de perioada asta, v-am mai explicat din punctul meu de vedere, nu face sens un bear market, mă puteți înjura mai târziu dacă nu este așa, dar vom vedea 2026, vom discuta și despre asta. Acum, dacă vă simțiți într-un fel, nu știu, panicați, dacă vă simțiți într-un fel îndurerați, aveți 5 minute să vă spuneți oful pe chat, orice. Dacă e, puteți să-l înjurați pe Daniel Niță, nu e niciun fel de problemă. Dacă el este de vină, o puteți face pe chat, aveți 5 minute, nu vă va bana absolut nimeni. După alea 5 minute, nu știu, nu promit. Vă salut pe toți, bine ați venit într-o nouă epocă pentru zona de criptomonede. Nimic nu va mai fi la fel din punctul meu de vedere mergând înainte, dar unele lucruri cumva se vor desfășura într-o zonă cât de cât normală. Adică, cred că vom vedea în continuare all-time high de la Bitcoin, all-time high de la ETH în perioadele viitoare și unele altcoin-uri care vor performa foarte bine. Vom discuta în acest live. Nu toată piața, că niciodată nu poate să performeze toată piața, dar o bună parte se va întâmpla. O bună parte din piață, mai ales cu banii ăștia instituționali și cu toate manipulările care vin la pachet, se va întâmpla. Acum o să discut și despre Saylor. Știu că vă pasionează subiectul ăsta cu Saylor, MicroStrategy, ce se întâmplă, războiul cu JP Morgan, cu Jamie Dimon. Îți dai seama că și ăștia vor să intre în locul lui Saylor în momentul de față și să dea faliment. Dacă ar putea, în secunda 2 l-ar face pe Saylor să dea faliment ca să intre ei în locul lui Michael Saylor pe zona asta de Bitcoin, deoarece Saylor are foarte mult Bitcoin în momentul de față. Vom discuta și despre asta, deoarece e un deadline până pe 15 ianuarie pentru MicroStrategy, pentru delistarea aia din MSCI, din acel index, care ar putea scoate vreo 8 miliarde din acțiunea MicroStrategy, care momentan e foarte aproape de MNAV 1. Adică, ce înseamnă asta? În momentul când o să scadă sub MNAV acel indicator al acțiunii versus asset-urile pe care le are, că asta e, cumva acțiunea va fi mai nevaloroasă decât Bitcoin-ul pe care îl are MicroStrategy în momentul de față și atunci ai putea să ai o problemă, ai putea să ai o discrepanță, mai ales dacă Bitcoin cumva tot continuă să pice, nu? Saylor a zis că nu vrea să vândă Bitcoin, dar totuși CEO-ul de la MicroStrategy, noul CEO de la MicroStrategy, a zis că dacă vor fi forțați vor face asta. Eu făceam oricum de 2-3 ani de zile că Saylor va
va vinde la un moment dat Bitcoin, probabil planul lui era să vândă peste 150, peste 200.000 $, ca impactul pe preț să nu fie mare, sau cumva să vândă Guvernului Statelor Unite. Da, mai rapid, nu? Guvernul Statelor Unite îi pune pe acești câini de serviciu, nu? Din sistemul financiar să-l doboare pe Saylor și apoi îl cumpără pe gratis, nu? Cumpără pe gratis aproape și Bitcoin-ul și toată compania și tot și scapă și de Saylor, nu? Presupun. Bun. S-a vomitat pe tastatură sau nu s-a vomitat pe tastatură până acum? Imediat intrăm și pe chat. Uite, vă pun un poll aici. Am văzut că undeva la 75-76% de data asta au răspuns da, față de data trecută care era cam 50-50. Acum cumva venim la 76% la nivel de a vomita pe tastatură. Ce înseamnă asta? Înseamnă că piața te-a adus într-un punct atât de negativ încât nu mai găsești nimic pozitiv și de fiecare dată nici măcar nu mai îți vine să te uiți, fie la portofoliu, fie la piață, fie la mișcarea prețului, fie la absolut nimic. Ăla e momentul, să zicem așa, în care ești pe cale să renunți. Bun, hai să vedem aici dacă s-a vomitat, între ghilimele, îl punem aici între ghilimele, vomitat pe tastatură, aici s-a vomitat pe tastatură, imediat, da, nu, imediat, bam, puteți vota. Puteți vota. Între timp o să iau în niște chaturi, vedem ce mai ziceți. Se lansează pe Republic, unde s-a lansat și Revolut aici, zice cineva. Cred că te referi la Catacomb Crawlers, o să vorbim probabil un pic mai târziu despre asta, doar ce și eu am văzut că se listează. Vom vedea un nou proiect românesc aici, după ce am văzut proiecte românești care au avut succes o perioadă și apoi n-au mai avut, unele care încă se țin foarte bine, totuși într-o zonă destul de ridicată, dar vom vorbi un pic mai târziu. Uite, zice cineva aici, ce părere aveți de noul proiect românesc Catacomb Crawlers? O să ne uităm un pic mai târziu, suntem în prima parte a live-ului și facem o introducere aici să vedem ce se întâmplă. Bun, deci avem pe de parte această adopție instituțională pe care o vedem în momentul de față la un nivel foarte ridicat. Asta cumva îți arată cripto este aici să rămână, nu toate criptomonedele, și am mai zis, nu toate vor rămâne, că n-au cum să rămână toate, dar cele importante probabil vor rămâne și cele importante vor fi cele cu ETF, cele care vor face buyback la token, cele care au utilitate. Apropo, Fusaka, cum vrei să-i zici, vine upgrade-ul pentru ETH astăzi, care va schimba din punctul meu de vedere multe lucruri și va atrage zona instituțională foarte mult, deoarece o să fie un blockchain foarte sustenabil pentru zona instituțională, pentru tokenizare și pentru multe alte lucruri. Printre altele o să poți să-ți deblochezi și portofelul, să zicem, pe care îl ai doar cu privirea după acest upgrade și o să poți să rulezi și noduri pe telefon, ceea ce este incredibil, ceva care nu ne gândeam că se poate întâmpla vreodată pe zona de blockchain. Se întâmplă, tehnologia avansează în timp ce prețul scade sau stagnează. E un moment bun, a zice, pentru a te gândi relativ dacă vrei să mai acumulezi ceva ETH sau nu. Depinde de planul pe care îl ai. Pentru mine personal voi acumula ETH până dorm sub pod. Da? Acum nu cred că o să fie cazul să dorm sub pod, dar îmi place. Vedem ETH peste 3100 în momentul de față. O zic și despre prețuri. Vă ziceam data trecută că probabil vom avea o corecție din zona de 93.000. Eram pe la 86, cred. Am zis că vom atinge zona de 93. Ia uite, vezi, când am vorbit de 93, aici s-a aprins și becul. Încercăm să-l dăm un pic mai încet, că ne-a spart aici treaba. Nu știu dacă mai merge. Hai să vedem dacă mai merge, dacă nu îl oprim de tot. Bam, l-am oprit de tot. Bun, deci vă ziceam data trecută zona de 93-94 de mii, am rejectat de acolo, am retestat zona de 84, eu vă ziceam că poate sunt șanse să retestăm și un pic sub zona de 80 de mii, ceea ce nu s-a întâmplat, ok? Era fie strategia aia în care vii și retestezi 84 și apoi te duci peste 93 și te duci la 107, care vă ziceam că ce mai probabil va fi testat până la final de an și vă zic și cred în continuare că un raliu pe final de an va veni și pe Bitcoin și pe toată piața de criptomonede. Clar că mai avem niște hopuri de trecut. Piața muncii este în continuare în declin. Am văzut acele raportări de la ADP, nu știu, minus 13, minus 15.000 de locuri de muncă din zona privată. Ce înseamnă asta? Înseamnă că piața muncii din zona privată este în declin. Companiile dau afară destul de mulți oameni din zona privată și nu mai poți să zici că Trump manipulează aceste date, pentru că de data asta vin din zona privată. Deci nu are cum guvernul să le manipuleze. Da? Din iulie avem un trend
descendent numai cu negativ pe partea asta de adăugări, că nici măcar nu sunt adăugări de locuri de muncă, sunt de fapt concedieri din sectorul privat. Asta probabil o să-l forțeze pe Jerome Powell să taie, după cum v-am mai zis. Întrebarea este săptămâna viitoare, unde desigur o să avem live, să vedem unde o să fiu săptămâna viitoare, dar nu contează, o să facem live-ul respectiv. Va decide Jerome Powell dacă va tăia 25 de puncte. Eu zic că da, problema va fi dacă va fi o tăiere hawkish, adică o tăiere negativă sau cumva o tăiere pozitivă. După ultimele date pe care le-am văzut acum, ar putea fi chiar o tăiere pozitivă, Jerome Powell dând senzația că ar putea tăia și în ianuarie și în februarie în anul 2026, dar vom vedea. Jerome Powell nici poate să fie prea bullish, că dacă e prea bullish, pe urmă toate asset-urile de risc se ridică la cer și apoi inflația revine. Apropo, mai avem un hop, avem șomajul și inflația, cred că 17-18 decembrie undeva pe acolo, deci Jerome Powell nu le va vedea înainte de această tăiere pe care o face, le va vedea după, deci cred că 17-18 ne uităm un pic să vedem unde vin aceste date importante și acolo vom vedea. Dacă inflația este în urcare, foarte negativ, vom avea dump. Dacă inflația este stabilă, piața muncii este în declin, vom continua cel mai probabil urcarea. Din punctul meu de vedere, inflația probabil va rămâne sub control, adică nu o să ai o inflație super mare care să panicheze investitorii, iar șomajul probabil va fi 4,4 în continuare și locurile de muncă în continuare vor pica. Asta înseamnă că Jerome Powell probabil trebuia să taie dobânda de referință poate de ceva timp și probabil Trump a avut dreptate. Vom discuta și despre Trump să vedem ce a mai făcut, deoarece vrea să excludă acea taxă pe venit a cetățenilor din Statele Unite. Un alt punct pozitiv, cred că Trump și-a făcut show în primul an, în al doilea an se va concentra pe creșterea economică, cum ar fi trebuit să o facă de la început, dar a zis să intre puternic în primul an, ceea ce a făcut. Acum, în al doilea an, vrem să vedem că se concentrează pe creștere economică și pe stimularea economiei, iar dacă îl pune pe Kevin Hassett, care, apropo, o să ne uităm imediat, a fost lângă el la Casa Albă ieri și zicea că e posibil să fie nou șef la Rezerva Federală. Apropo, s-a răzgândit, nu mai vrea să-l anunțe în decembrie, ci că vrea să-l anunțe acum în ianuarie. Nu mai știi cu Trump niciodată, se răzgândește de la o zi la alta din punctul ăsta de vedere, că l-anunță pe ăla, că l-anunță acum, că l-anunță peste ce... Tot îl va anunța la un moment dat. Kevin Hassett mi se pare bun pentru strategia pe care vrea să o aibă Donald Trump anul viitor, înainte de alegerile midterms, în care vrea să dea acel stimulant economic de $2.000 cetățenilor care câștigă sub $100.000 și desigur acele taxe, nu? Pe care îi scutește pe cetățenii. Undeva tot așa anul viitor vrea să facă. Acum n-a zis exact momentul în care se va întâmpla și dacă se va întâmpla. În continuare o ține că aceste tarife nu sunt taxe, ba da, sunt taxe asupra companiilor, care acele companii vor decide, companiile americane, nu, care importă în Statele Unite din afara țării. Acum acele companii vor decide dacă vor umfla prețurile sau nu. Probabil a fost o înțelegere acolo între ele, după cum v-am mai discutat, după cum v-am mai explicat și am discutat în live-urile precedente, cumva Trump probabil i-a strâns pe toți băieții ăștia puternici care au foarte mulți bani, ei au 1% care dețin 99% din capitalul Statelor Unite și capitalul planetar și bă, dacă nu dați și voi ceva înapoi, o să vă sară ăștia în cap foarte puternic și hai să dați și voi ceva înapoi, punem aceste tarife și puteți da înapoi o parte și celelalte țări cumva intră într-un ritm un pic mai aproape de Statele Unite și începem să negociem cu celelalte țări mai bine. Probabil asta a fost înțelegerea, deoarece ați văzut că n-au mișcat companiile americane, chiar dacă multe dintre ele probabil au pierdut ceva profitabilitate pe termen scurt. Că Trump n-a ținut toate tarifele alea, clar că nu putea să le țină, am mai discutat și noi despre asta în trecut când s-au întâmplat tarifele respective. Și am ajuns aici în care sunt ceva tarife, nu sunt atât de mari, face ceva profitabilitate Guvernul Statelor Unite și vrea să dea și înapoi ceva cetățenilor, cum v-am mai zis, ca să vadă și ei ceva în buzunar, nu? Acel om din Texas, acea femeie din Alabama, adică alea care lucrează, să zicem, pe minim pe economie sau 4-5 joburi, că americanii au foarte multe joburi, da? Bun. Hai să vedem aici cine este pe chat. Lăsați un comentariu dacă sunteți pe chat și mai puteți. Dacă mai puteți, să vedem ce s-a votat aici. Hai să vedem ce s-a votat. Deci, putem să vedem că 435, deci am pus pe Twitter era undeva la 76% că s-a vomitat. Aici pe YouTube pare că e diferit un pic, ceea ce e interesant. Putem să vedem că doar 52% au vomitat și 48% n-au vomitat. Din punctul meu de vedere, cu cât mai mulți, să zicem, vomită, cu atunci poți să ai, să zicem, mai aproape zona de subsol, nu? Dacă toți cred în continuare că lucrurile vor crește, nu or să crească. Dar venim în zona aia în care majoritatea crede că bear market urmează în momentul ăsta, ceea ce este bine.
Nu, e ciudat și e hazliu din multe puncte de vedere. Nu zic că nu s-ar putea întâmpla un bear market, orice e posibil în piețele financiare, dar intră toate instituțiile astea ca să dea bear market, ar putea să ducă prețurile în jos, să zicem, pe o perioadă, ca să poți să le acumuleze și apoi să facă un bull market destul de mare cu ce mai rămâne din zona de cripto. Dar deja, oricum, am avut destul de multe corecții, mai ales în zona de altcoin. Ce faci? Le ștergi cu totul cu buretele, moare toată zona de criptomonede. Bun. Unde sunteți în momentul de față în lume? Apăsați butonul de like dacă vă place acest live, îl găsiți aici, vom sta probabil 2-3 ore deoarece avem foarte multe lucruri de discutat și o să trecem prin tot, o să trecem prin analize tehnice, o să trecem prin macroeconomie, o să trecem prin economie tot și sună și cineva la ușă, sperăm să fie de bine și nu de rău, mă întorc imediat. Aveți răbdare 2 secunde, lăsați comentarii. A venit ANAF-ul, era ANAF-ul, a zis Daniel Niță de la ANU, vreți să vorbim și despre ANAF? Putem discuta și despre ANAF deoarece ați văzut că deja ANAF-ul din România mișcă și v-am zis că o să miște, v-am avertizat, nu? Erați aici pe live acum 3 luni de zile, poate chiar 4, nici nu mai știu că timpul este relativ. Vă ziceam acum 3 luni, acum 4 luni de zile să vă puneți lucrurile în ordine, mai ales dacă activați în zona online-ului, mai ales dacă activați în zona de criptomonede, să vă sunați contabilii, să vă sunați toate, să le puneți în ordine deoarece vor veni niște controle destul de interesante. Deja au început, ați văzut, de la OnlyFans au luat vreo 500 de persoane din online, nu numai OnlyFans, antrenori personali, OnlyFans, toate astea le-au luat la puricat destul de puternic, dar o să și mă urmeze mult mai multe surprize cu Andreea Marin anul viitor. Deci anul viitor să nu fiți șocați dacă se va întâmpla asta în România. Eu cât de cât, să zicem, sunt ok aici că sunt în Olanda. Da, în România, oricum, lucrurile au fost destul de permisive până acum. Foarte permisive, iar taxele în continuare sunt mici față de Olanda. Sunt la un nivel, adică eu l-aș plăti numai de drag. În România nu mai e de drag, adică mi-ar fi un drag, m-aș duce numai cu drag să le plătesc în România. Înțelegi ce vreau să zic? Ei sunt mici pe persoană fizică în România. Că crezi că ele acum un pic mai mult, nu știu, vom vedea dacă va trece 16% la criptomonede și în final dacă o să ai profil la criptomonede mai mare, dai până la 25% cu CASS și toate celelalte, dar vom vedea, ok? Iar lucrurile sunt permisive, de exemplu, în Olanda, dacă e un creator de conținut, de OnlyFans, de YouTube, de ce vrei tu, nu se taxează separat, adică n-ai un venit taxat separat 10% flat ca ai din alte surse, nu tat. În Olanda îți ia tot venitul la un loc și ți-l taxează până la 50% dacă tu treci de 70.000 de euro. Orice câștigi peste 70.000 de euro pe persoană fizică, 50, aproximativ 50% după se duc la stat. Mai sunt și până atunci, nu știu, ai 22%, pe urmă 32% și adică e progresiv, ok? Și atunci ai trecut de 70.000, contează că tu îl câștigi, nu știu, din Arad pe stradă sau habar n-am, nu știu. Nu contează la ei din ce îl câștigi, cum e în România să dai 10%. Păi e pomană dacă mă întrebi pe mine, ok? Bun, deci puneți-vă lucrurile la punct deoarece de la anul, după cum vă ziceam, erau câțiva păceari care ziceau, dacă am folosit nu știu ce, nu mă vede pe mine statul, dacă am folosit, ba da, vă zic că o să vă vadă pe toți. Acum întrebarea e pe cine ia, știi, adică că nu o să stea pentru 100 de euro, pentru 500 de euro, pentru 1000 de euro, pentru 2000 de euro, adică nu o să stea statul să se ducă după ăla care, bă, domnule, a făcut și el până car 2000 de... Nu, o să ducă pentru ăla care a făcut, nu știu, 100.000, 150.000, 200.000, 300.000 sau tranzacții mult mai mari, ok? După aia o să ducă cel mai probabil, ok? Și o să le ceară, bă, de unde? Sunt deja videouri pe internet cu oameni care explică că deja au avut controle și au luat niște amenzi destul de importante. Bun. Păi Nordis plus alte mari entități. Da, pe alea nu știu, să sperăm că o să le atingă și pe alea. Da, vom vedea. Bun, hai să vedem cine este aici pe chat, lăsați comentarii și dacă vă place butonul de like, trecem peste 1000 și intrăm direct pe treabă, intrăm pe piață deoarece, wow, avem aici, te vă arăt graficul, să vedeți cum arată, cât de frumos este graficul de la ETH care din nou pare că vrea să crească, nu? E ciudat, când vedem ceva verde e ciudat. Am văzut destul de mult roșu și cumva ne-am obișnuit cu roșu, când vedem verde deja, pare că pe verde vrem să vomităm mai repede pe tastatură acum decât pe roșu, că pe roșu în frică extremă am fost, adică o lună de zile, aproape istoric, moment istoric. Deci,
tot retail-ul, toată zona era în frică, bă, între timp vezi că intră Schwab, între timp vezi că intră Vanguard, băi, deci când era frică majoră, ăștia băieții și-au făcut treaba, dacă ar fi după ei, v-am zis, ar duce prețul Bitcoin foarte jos, l-ar lichida pe seller și apoi ar face bull market-ul fără seller. Dacă vreodată seller va da faliment, nu cred că se va întâmpla în următorii 2 ani, 3 ani, din punctul meu de vedere, adică orice ar face băieții ăștia, o să fie greu să-l doboare imediat. Ați văzut că și Cramer a venit să zică bune despre seller, ceea ce nu-i bine, adică dacă aș fi seller în momentul de față și l-aș vedea pe Jim Cramer care vine pe post și zice de bine de seller, adică de el, aș avea niște semne de întrebare majore, ok? Deci clar că ceva o să se întâmple acolo, vom vedea acum dacă băieții pot să-l doboare. Din punctul meu de vedere nu cred că o să poată în următorii 2 ani, mai târziu se poate, deoarece are niște datorii de plătit. Ați văzut că a făcut un fond de 1,4 miliarde fix pentru acea treabă, că din 2027 trebuie să plătească din datoria respectivă. Și ce face? Fie vinde Bitcoin, fie acțiune. E simplu cu MicroStrategy dacă mă întreb pe mine. Nu e atât de mult în pericol Bitcoin, că na, Bitcoin ok, zicem că la un moment dat o să trebuiască să vândă o parte din Bitcoinul respectiv. E mai mult în pericol cel care deține MicroStrategy, deoarece el devalorizează acțiunea aia foarte mult ca să poată să împrumute versus acțiune să cumpere Bitcoin. Cumva e un fel de leverage Bitcoin din punctul ăsta de vedere ce face seller. Că a intrat de vreme, asta e punctul lui bun, că o să fie greu să lichideze, da, probabil trebuie să ducă prețul Bitcoin foarte jos ca să poată să lichideze pe seller, nu știu, 10.000 sau sub 10.000, ca bordul să zică ok, vindem Bitcoinul respectiv. Și odată ce se întâmplă asta sau dacă dă faliment, din nou va mai dura ani de zile până când Bitcoinul ăla va ajunge pe piață sau OTC. Deci e mai rău pentru cei care dețin MicroStrategy stock decât pentru cei care dețin Bitcoin din punctul meu de vedere, ok? Deci seller o să aibă problemă dacă acțiunea tot scade, deci o să aibă problemă pentru că nu o să mai poate să atragă investitori, cu cât acțiunea pică, el o să strângă și mai puțin bani și mai puțin bani și mai puțin bani și mai puțin bani ca să poată să cumpere Bitcoin și să țină treaba, să zicem, pe linia de plutire, ok? El zicea, dacă Bitcoin stă în lateral 2-3 ani de zile, atunci am putea avea o problemă și să vindem ceva din Bitcoinul respectiv. Băi, se poate întâmpla, după cum am mai zis, Bitcoin să stea în lateral și 5 ani de zile, l-ar ține ăștia din zona de Wall Street și 10 ani, cum au ținut aurul. Și se poate. De ce? Păi după cum vedeți, de ce credeți că a intrat Vanguard? Vanguard care erau cei mai mari hateri, puneți-vă întrebarea asta, băi, erau cei mai mari hateri, lasă BlackRock și cu Larry Fink, că au zis dinainte și pe urmă s-au răzgândit rapid. Bă, da, Vanguard, chiar și când a intrat BlackRock pe treabă, a zis, noi nu vrem să avem nimic de a face cu Bitcoin. Acum, după ce am făcut niște manevre JP Morgan, și să vezi că au intrat și băieții. Asta trebuie să-ți dea de gândit. E destul de clar că Wall Street-ul a pus mâna pe Bitcoin și făceam că asta o să întâmple din momentul în care ei au intrat. Că nu intră nicio piață pe care nu poți să o manipuleze. Ok? Nu intră, nu spun ETF-ul, nu... ți le pun pe astea ca să poți să-ți țină prețul unde vor ei în mare parte. E destul de clar. Bitcoin și posibil ETH, cu toate că ETH am mai vorbit, Bitcoin se duce spre mai multă centralizare, inclusiv un seller care acumulează 3-4% din Bitcoin, din tot supply-ul Bitcoin. ETH și în momentul de față pare mai interesant din multe puncte de vedere și probabil ăla va fi coin Wall Street în final care îl va duce destul de sus. Adică acest ETH. De asta în portofoliu am 40% ETH în momentul de față, deoarece cred că va veni momentul ăla. Mai ales că, ce să vezi, ce să nu crezi, s-a oprit și QT-ul, băi, în același timp în care intră băieții ăștia de la Schwab, de la Vanguard, da? S-a oprit și QT-ul, ce să vezi, nu? De ieri, nu? De pe 2. N-am mai avut QT, deci quantitative tightening s-a oprit, nu se mai scot bani din economie. Asta ar putea aduce lucruri bune pentru zona de risc, dar nu imediat, 1-3 luni de zile cel mai probabil până când vom vedea ceva lucruri pozitive. Acum toată lumea se gândește, vine QE-ul, bagă bani băieții. E improbabil să facă QE atât de rapid și nu e chiar bine să facă asta, pentru că dacă face QE imediat după QT, poate să facă, dar sume mici, adică nu vă gândiți că dacă chiar începe QE-ul vor fi acele sume pe care le-am văzut în pandemie. În niciun caz nu se va întâmpla așa ceva, deoarece oricum inflația încă e sticky. Și Trump nu e chiar atât de nebun să-ți dea QE, îți dă stealth QE, adică ce face acum, cumva pompează bani în economie în diferite direcții, ok? Dar QE numai în momentul în care vedea un crash mai mare, deoarece dacă Fed-ul face acum QE, oricine ar fi, nu poate să facă, pentru că e singura armă în momentul în care, să zicem, îți pică economia, se duce la zero, singura armă e să
faci QE. Dacă tu faci QE dinainte, ca și cum tragi înainte și pe urmă vine ăla și te atacă, știi? Și pe urmă nu mai am gloanțe. Ce mai trag? Că nu mai am gloanțe, știi ce zic? Deci, dar nu e nevoie de QE, am mai vorbit. Bun. Hai să vedem aici cine este pe chat. Hai producătorii, zice Remi pe chat. E totul de timing cu alți care au noroc că se lansează alți fix înainte de alt season. Dar nu mai e. Partea romantică, cum am discutat la început, s-a cam terminat. Următoarea parte romantică ar putea să fie, cum vedem și acum pe acțiuni, că mai sunt câteva părți și pe zona de acțiuni, chiar că au intrat instituționali. Dar atunci trebuie să rămână utilitatea, trebuie să rămână ceva în spate, adică să ai niște profitabilitate și multe alte lucruri. În a doua parte romantică, în care vor mai intra și mai mulți oameni în a doua parte romantică, după cum vedeți, clienții BlackRock, clienții Vanguard și sunt clienți destul de mari, cu capital destul de mare. Cumva jocul se schimbă. Rămâne și retail-ul, nu? O să intre și retail nou la un moment dat. Ideea mea era că după 2027, dar nu înainte, să zicem, de o cădere masivă, deoarece atunci se face acel schimb al retail-ului, în care retail-ul nou, cei care au 20 de ani, 22, 23, care nu sunt interesați de piețe financiare vor intra, dar mai durează până în momentul ăla, ok? Bun. E ca la fotbal, la generația de aur, nu? Momentul romantic al fotbalului românesc sau al fotbalului în general. Acum nu mai e, acum e totul despre bani, nu? În fotbal. Te uiți, mai joacă cineva de plăcere, foarte puțin mai joacă de plăcere și asta se vede. Cum era în trecut romantic, jucau numai de plăcere, nu se gândeau la bani, nu se gândeau la astea, nu se gândeau la toate cele. Sau poți să te gândești, nu știu, la poker, în care pokerul tot așa, era o perioadă romantică, când nimeni nu-l înțelegea, la fel și la fotbal, era o perioadă romantică, când nimeni nu-l înțelegea. Și cripto a avut perioada lui romantică. Asta nu înseamnă că va dispărea, numai că investorul trebuie să-și schimbe un pic gândirea. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu mai poți să cumpere acum, să ții 3 ani sau 4 ani să uiți de monedele alea și să zici, ok, am uitat de ele, acum sunt la stele. Nu prea se mai întâmplă asta. De exemplu, dacă eu, cum am luat eu Doge în 2017 sau în 2016 și am uitat de el până în 2020 s-a făcut 30x, habar n-am. Nu prea o să mai ai zone de genul ăsta, trebuie să fii mult mai activ, să știi să managerești un portofoliu mai bine, să fii mai echilibrat, să fii în ton cu zona instituțională, adică să vezi ce mișcă și băieții respectiv și unde, să fii mai atent la ce alegi la zona de investiții pe criptomonede, da? Și în general, asta înseamnă când o zonă romantică se duce, ok? Trebuie să fii mult mai atent, trebuie să fii mult mai jucător și cumva să-ți managerești portofoliul mai bine, față de trecut în care cumpărai ceva, așteptai și pe urmă poate lucrurile reveneau după o perioadă de timp chiar super sus și făceai foarte mulți bani. Nu mai e momentul ăla pentru cripto, ok? Sau forța ce mai zici de ARB? Ne uităm imediat și la criptomonedele alternative, la alți. Ține-te hașul orice s-ar întâmpla, la ăla nu renunț. Vezi ce zice aici Mr. Ali Cobra? Nici eu nu renunț la ETH, adică văd numai lucruri pozitive venite din zona asta. Nu cred că ETH-ul va dispărea, nu cred că Bitcoin va dispărea, nu cred că criptomonedele importante vor dispărea, ci vor face parte, după cum vedeți aici, din sistemul financiar, dar asta vine și cu alte, vine cu lucruri bune, nu că la un moment dat prețul crește, dar pe urmă vine și cu zone de manipulare, să zicem, mai extremă. Nu că nu s-a manipulat cripto până acum, s-a manipulat din diferite direcții, acum manipularea va veni în continuare din alte zone. Bun, mai departe, Dani, mersi, mi-am luat VPN, super ok, ofertă, mersi. Dacă vreți VPN, aveți NordVPN vreo 75% reducere, cred că pe un an, 2, 3, uitați-vă voi în secțiunea de descriere, deoarece acolo este și o ofertă destul de bună și eu folosesc NordVPN de vreo 5 ani. De ce nu vii în țară să scoți, de ce nu vii în țară să scoți din cripto să nu plătești 5% în Olanda? Păi nu merge așa treaba. Am mai explicat, crezi că așa e? Dacă tu vrei să plătești taxe zero, te duci în Dubai acum și zici ok, am venit, eu sunt prințul, vreau să scot. Nu merge chiar așa, deoarece dacă stai de exemplu în Olanda o perioadă, trebuie să declari aici ce ai, ok? Poți să ții, nu, o perioadă de timp, declari, pe urmă poți să pleci, dar trebuie să stai 6 luni de zile în țara respectivă. Plus, dacă tu ai casă în Olanda, dacă tu ai alte lucruri, bunuri, chestii și pe urmă te întorci în Olanda, guvernul olandez o să zică ok, tu n-ai plecat de fapt, ok? Tu de fapt ai rămas în Olanda, dar ai vrut să eviți taxe și apoi de taxa. Nu merge chiar așa, ok? Deci unde ești rezident fiscal, acolo trebuie să plătești pe persoană fizică, ok?
Dar poți să faci pe persoană juridică și acolo sunt și chestii bune și chestii mai puțin bune. Acum am văzut că și în România se poate face destul de ușor pe persoană juridică și ar trebui făcută mai des pe persoană juridică, mai ales dacă taxele cresc. Da? Dacă taxele cresc, nu mai poți să pui pe persoană fizică, că nu mai e 10%, acum ai 16%, mai plătești și CASZ-ul 25%, față de cât ai dat la profitabilitatea pe companie care ar fi, nu știu, 16% sau ceva de genul ăsta. E clar că pe urmă trebuie să mai plătești dividende și alte lucruri. Deci nu o să mai aibă sens nici pe România să ții pe persoană fizică în viitor. Bun, Penguin nu prea mai mișcă nimic. Ieri a făcut plus 25%, clar că din zona de 1 cent. Nu? Etena a început cât de cât. Da, Etena se ține în continuare bine, deoarece își recumpără moneda. Spune-ne un lucru negativ pe care l-ai descoperit recent. Un lucru negativ. Nu știu dacă este negativ, dar toate aceste, să zicem, BlackRock, toate aceste instituții manipulează prețul și retail-ul. Încearcă să scape de retail în momentul de față. Asta încearcă. Acum, ei nu știu că noi suntem ca niște gândaci de aia de bucătărie și nu poate să scape de noi atât de ușor, de unii dintre noi, de unii desigur o să scape, dă de 2 ori din mâini și papa, la revedere. Duce ETH cum l-a dus la 1300, pe urmă îl pompeați, pe urmă iar îl dampeați, pe urmă iar îl ține lateral, nu ne interesează, ok? Suntem ca gândaci de bucătărie, ei nu știu asta și stăm acolo, stăm până când o să trebuiască să facă ce au făcut cu aurul, adică ăștia nu acumulează degeaba, ok? Deci nu acumulează, dacă nu era ceva real de creștere pe termen lung, BlackRock, Vanguard, toți ăștia care au intrat, Schwab, bă, nu le ziceau clienților lor să investească în cripto în vecilor, amin, ok? Deoarece, uite-te, gândește la asta. Deci dacă vine BlackRock, dacă vine ăștia, zic, băi, investiți în Bitcoin, 4%, 5% în portofoliu și apoi ăsta pică 80-90% și pe urmă rămâne acolo, păi îți dai seama că ea se văd prost, nu? Că au recomandat, bă, Bank of America, cea mai aproape, cea mai mare bancă din SUA, a recomandat 4% clienților. Îți dai seama că ea au o idee și înțeleg exact ce se va întâmpla mai departe, nu? Odată ce au intrat astea, ce fac? Fac o volatilitate mai mică pe termen lung. Nu se va vedea imediat, dar fac o volatilitate mai mică, încep să scape de retail ușor și apoi ușor o să vedeți urcări mai sustenabile. Adică nu să mai ai urcări super mari și apoi corecții de 90%. O să ai urcări, o să ai similar cum vezi pe bursa americană. Că asta e. Fac și market structure build, ceea ce cripto nu are în momentul de față. De-aia încă mai vezi volatilitatea asta și poate vrei să te bucuri de ea în continuare, cât mai e, dar din 2026 nu cred că o să mai fie chiar de mare volatilitatea când se vor așeza lucrurile, adică când se vor așeza în zona de market structure. În continuare poți să mai iei, că e de-abia la început. Dar când se va așeza o să fie similar cu ce vezi pe bursa americană la nivel de tranzacționare. Mai ai perioade, cum ai avut și pe bursă, de volatilitate, dar nimic extrem ce ai văzut până acum și ce ai experimentat acum în zona de cripto. O să fie extrem la nivel de bursa americană sau la nivel cum pică lucrurile pe bursa americană. Așa o să vezi și pe criptomonede în viitor. Astea care vor fi alese, asta care desigur vor rămâne cât de cât relevante. Restul îți dai seama, o să vor tranzacționa spre zero. Unele vor avea același lucru ca meme coinurile, adică se vor tranzacționa ca meme coinurile pe DEX-uri, nu, pe Hyperliquid și pe altele, deci vor mai avea încă ceva lichiditate și acolo. Dar alea importante care vor atinge trilioane, cam deja le știi, deoarece nu prea mai ai ce să mai inventezi la blockchain. Deja Ethereum îmi închide povestea, dacă mă întreb pe mine în momentul de față, layer 1, layer 2. Adică îți închide povestea. Clar că mai e și Solana, care poate să fie importantă, poți să mai ai și un Sui care poate să fie acolo important, dar cumva îți închide povestea cu toate upgrade-urile astea care vin acum pe rețea și nu prea mai ai ce să mai inventezi. Uite, s-a listat Monad. Păi ce mai ne trebuie un Monad? Adică pentru ce relevant? Tot ce trebuia să fie deja inventat pe blockchain s-a ca inventat. E foarte greu să reinventezi ceva. Reinventezi din nou roata acum pe blockchain. S-a cam inventat. Ethereum are foarte multă istorie în spate în momentul de față și înțelege mai bine, poate, dacă multe proiecte care vin acum, care vor să facă, nu știu, Ethereum killer, adică cum făcea până în 2021. Totul s-a inventat în blockchain sau și-au dat seama și instituțiile, dar au și intrat. Ok? Ca asta capereze spațiu, că asta se întâmplă de obicei. Deci că volatilitate mai mică, de-aia a picat, păi ți-am zis, Ion Țiriac, nu e încă market structure, ok? O să vezi că volatilitatea se va diminua și o să plângi atunci că se va diminua. Crede-mă, uite, o să vei mai și peste câțiva ani de zile. Poate nu e instant, că niciodată nu e instant. Dar peste câțiva ani de zile o să plângi că nu mai e volatilitate pe cripto. Acum zici, domnule, pică, scade.
o să fie atât de boring încât te uiți ca la bursa americană. Bă, a mai scade, mai urcă, uite, aur a mai urcat, a mai scăzut. Așa o să fie. Așa o să fie când o să aibă toate astea puse la punct, toate sistemele astea puse la punct care vin din 2026 încolo. Băi, ăștia n-au intrat degeaba. Nu contează că pleacă Trump, nu pleacă. Ei știu că asta va rămâne, nu? Că nu intrau aceste instituții. Nu e destul de clar. Bun. Momentan încă nu e acel market structure. Ai văzut că și șeful SEC, Atkins, sau cum îl cheamă, ne uităm imediat la el, a zis că de anul viitor vom avea o reglementare clară. Și asta a lipsit, reglementarea clară pe zona de criptomonede și pare că multe altcoin-uri sau proiecte importante de cripto nu vor fi securities. Ceea ce e din nou foarte, foarte bine. Deci cumva anul 2026 se pupă un pic așa cu zona aia cât de cât bună, deoarece vin multe lucruri bune. Acum vom vedea ce ne rezervă și macro, că acolo este problema momentan la macro. Bun, pentru bull e ok. Da, deci pentru bull ai vrea volatilitate, pentru bear nu-ți place, adică când prețurile pică nu-ți place volatilitatea. Asta și ziceam, 2026 probabil din nou va fi un fel de roller coaster pe anumite locuri, pentru că am văzut Trump acum vine cu anumite idei și ce vrea să facă. De data asta sperăm volatilitatea să fie în sus mai mult decât a fost în anul precedent. Și cred că Trump asta vrea să facă. A zis intrăm puternic în primul an, dăm stânga, dreapta, dăm toate mâinile în toate picioarele și în anul 2 cumva începem să construim ceva mai realist și mai puternic. Nu știu dacă realist, că nu cred că Trump va fi realist, mai puternic pentru zona economică. Apropo, Trump a și declarat că o să țină bursa americană sus prin toate puterile lui. Deci îl cred, chiar dacă bursa va corecta 20%, o ridică înapoi la all-time high. Toate puterile lui pe care le are va ține bursa americană probabil puternică și anul viitor, doar ce e important pentru midterms. Bun, hai să dăm întrebări aici. Dacă o să fie așa de boring, atunci unde e BTC la 1 milion? Că toată lumea a zis că atinge 1 milion. O să atingă. Asta nu înseamnă că atinge mâine, mâine, în 5 ani. Poate să atingă în 10 ani. Poate să atingă mult mai mult de 10 ani. Adică nu poate să atingă imediat. Poate să întâmple și mai repede. Ideea mea e că nu. Odată ce intră aceste instituții, nu vor neapărat Bitcoin la 1 milion atât de rapid și îl vor ține probabil în lateral. Nu știu, atinge 150, 200 de mii, 250, 300, poate să atingă. Nici nu ai vrea neapărat să ducă la 1 milion imediat. Dacă se duce Bitcoin la 1 milion înseamnă că e ceva foarte negativ în zona economică și nu știu dacă va rezista prea mult acolo. Deci nu vrei să-l duci acum. Oamenii aruncă sume. Mamă, 1 milion. Mamă, mergem la 2 milioane. Băi, ușor, tată, că 1 milion e departe. Adică e departe pentru Bitcoin 1 milion. Te gândești, da, e doar un 10x. Da, dar e un 10x în capitalizare de 2 trilioane și ceva. Adică să se ducă undeva la cât? La 20 de trilioane în capitalizare. Păi aurul a stat sub zona respectivă mulți ani de zile și n-a atins 20 de trilioane. Deci, din nou, încercați să priviți lucrurile că nu se întâmplă imediat, știi? Momentan mai multă valoare pe ETH pentru că la poate să atingă 1 trilion, poate să atingă 2 trilioane, mai ușor. De asta zic că e mult mai ușor să duci un AZ de la 400 de miliarde la 1 trilion sau de la 400 de miliarde la 2 trilioane, cum a fost Bitcoin, decât să duci Bitcoin de la 2-3 trilioane la 6 trilioane la 8 trilioane. E greu, cum e acum Nvidia, pe la 4 trilioane o să o duci la 10. Mai complicat din punctul ăsta de vedere, deoarece câți bani, știi, adică să fie. Și trebuie să-i concentrezi doar într-o singură zonă, ok? Deci da, cred că Bitcoin va atinge 1 milion, dar nu imediat. Eu am mai zis, am zis și în podcastul pe care l-am făcut acum cu AB Crypto. Ziceam că nu cred că se va întâmpla până în 2030-2032 așa ceva. Poți să vezi probabil 200-300 de mii, adică asta poți să vezi destul de ușor. 300-350 poți să vezi pentru Bitcoin. Mai sus, mai complicat. Plus că ai multe chestii pentru Bitcoin neștiute. BlackRock le știe și nu e frică de ele, dar retail-ul probabil o să fie foarte frică de ele. Și care sunt chestiile alea? Michael Saylor e una dintre aceste lucruri neprevăzute, aceste Black Swan, dacă vrei să o numești așa. Dacă el dă faliment și la un moment dat Bitcoin-ul ăla cumva ar putea intra în piață sau numai ideea că Bitcoin-ul lui ar putea intra în piață ar stagna prețul Bitcoin o perioadă de timp. Quantum-ul din nou, care până în 2030 Bitcoin ar trebui să fie deja quantum proof. Problema cu Bitcoin e că pe urmă ai acele portofele vechi care nu mai pot fi upgradate deoarece nu mai pot fi atinse și persoanele respective gen Satoshi sau altele din trecut care au pierdut acele chei private ar putea fi hăcuite de Quantum în viitor și asta ar putea aduce din nou destul de mult Bitcoin pe piață. Ar fi bine, nu? Pentru BlackRock și ăștia când au intrat zic, ce facem? Vine Satoshi și dă 1 milion, păi îl cumpărăm noi, nu e niciun fel de problemă. Adică dacă se întâmplă asta, dacă dă 1 milion de Bitcoin pe piață. Pentru ei nu e o problemă. Pentru retail e o problemă deoarece care e diferența între retail și instituțional? Retail-ul vrea rapid.
deoarece viața e scurtă și așa este, adică nu vrem să așteptăm până la 60 de ani să atingă Bitcoin 1 milion. Instituționalii, la ei își fac temele, băieții investesc pe termen lung, că vin din zona clasică, au și clienți care investesc pe termen lung, au clienți cu bani mulți, adică la ei se simte dacă Bitcoin face 20% într-un an, 30% într-un an, adică e destul de mult. Pentru retail 20-30%, băi, lasă-mă să mă duc în altceva, ce să fac cu 20-30% pe an, înțelegi? Deci cumva jocul pentru ei este pe termen lung, pe creșteri mai mici, adică n-ai nevoie de creștere exponențială ca să poți să faci bani. Mulți clienților sunt foarte fericiți dacă Bitcoin ar face 20-30% într-un an sau 40%, adică or să fie foarte fericiți cu aceste randamente și eu o să îl țină, să zicem, cât de cât stabil în regiunea asta. Adică nu mai am niciun fel de dubiu în momentul de față. Uite, ne uităm aici dacă vreți. Bă, nu mai am dubiu în momentul de față, că asta probabil se va întâmpla aici. La un moment dat îl vor duce și foarte sus, dar nu cred că play-ul lor momentan este Bitcoin din punctul meu de vedere, ci mai repede ETH. E mult mai ușor ETH în momentul de față să-l duci mai sus decât Bitcoin. E greoi și are în spate. De asta zic, bă, ETH și altcoin-urile de la anul vrem să vedem că se detașează de Bitcoin. Neapărat. Bun. Hai să mergem aici să ne uităm rapid, imediat. Mergem pe cripto aici să vedem ce se întâmplă, ce nebunie se întâmplă aici. Bun, vorbim și despre asta, această posibilă manipulare aici între JP Morgan și Saylor. Clar, bă, odată ce e Saylor și dai lucrurile publice pe față, îmi zici, eu sunt Saylor, cumpăr Bitcoin la orice preț. Bă, dă-mă naiba, cumperi Bitcoin la orice preț, înseamnă că atragi niște ochi. Ce faci? Îți devalorizezi acțiunea, investești, să zicem, contra acțiunii tale, împrumuți contra acțiunii tale ca să poți să cumperi Bitcoin. Te lasă, știi, băi, de cât mai are de cumpărat, te lasă, pe urmă, îți shortează acțiunea, îți dă dam la acțiune că JP Morgan avea destul de mult MicroStrategy, adică cumva îmi spun beței roate, deoarece atragi pe cine nu trebuie. Știi cum e unul mare acolo, să uită la tine și tu zici, ia uite mă, eu Saylor, cumpăr Bitcoin, merge bine, miliarde și crești prețul mediu al tău average-ul la Bitcoin de frate când cumperi, de frate când cumperi, nu? Că acum e pe la 74.000 average-ul față de 30 cât era. L-au lăsat băieții, l-au lăsat și acum am zis, așa, să vedem că nu prea mai are de unde să scoată lichiditate nouă în momentul de față. Acum e momentul în care putem și noi să atacăm și e normal, adică nu, e normal, dacă vrei să-l faci mai că să-ți da faliment ca să intri tu în locul lui Michael Saylor și poate și guvernul SUA, nu știu, cred că Trump s-a întâlnit cu Saylor și a zis, bă, Saylor ăsta, om interesant, dar de ce să-i cumpărăm noi Bitcoin-ul? Nu mai bine ducem, să zicem, compania spre zero și apoi luăm Bitcoin-ul pe gratis sau ni-l dă el ca să-i facem bailout? Nu, cel mai bine la un preț mai mic și probabil asta s-ar întâmpla. Deci dacă Saylor dă faliment, probabil guvernul va veni și îl va ridica sau JP Morgan sau altele, ok? Deci nu vă faceți griji, în final pentru Bitcoin va fi ok. Pentru Saylor nu știu dacă va fi ok și cum se va termina pentru el, dacă nu o să vândă Bitcoin. Și dacă te gândești la un moment dat, de ce n-ar vinde? Bă, de ce n-ar vinde? BlackRock nu cumpără Bitcoin și vinde, adică clienții BlackRock tu nu cumperi Bitcoin și vinzi, adică bă, la un moment dat trebuie să mai vândă și el. Nu mi se pare că ar fi un șoc atât de mare. Ar fi pentru piață, să zicem așa, deoarece el a zis că nu va vinde niciodată. Să-l vezi pe Saylor că vinde. Bă, da, eu totuși cred că dacă este întreg la cap, o să-și balanceze un pic, mai ales dacă pică MNAV-ul sub 1, adică compania lui valorează mai puțin decât stash-ul de Bitcoin, adică atunci e problemă. Și asta se va întâmpla dacă Bitcoin tot scade sau se va întâmpla că MicroStrategy tot scade, ok? Bun. Mai departe, aici. Deci e destul de clar, nu? Că se încearcă ceva de genul ăsta. Bun, uite, luăm așa. Gigantul financiar Charles Schwab, care și ăștia au fost împotriva Bitcoin o perioadă, cu active de peste 12 trilioane, deci cam mai mult decât BlackRock, anunță că va oferi tranzacționarea pentru Bitcoin și Ethereum în prima parte a anului 2026. Deci dacă ăștia intră destul de grav, n-au stres ei. Dacă intră, știu în ce intră, știu ce se întâmplă mai departe, știu, adică au siguranță, ok? Schwab este unul dintre cei mai mari administratori de avere din lume. Ia uzi, cu 10 de milioane de clienți retail și instituționali. Deci au și retail și instituționali. Deci decizia lor marchează un nou pas uriaș spre adoptarea cripto la scară largă. Și totuși Bitcoin scade, nu? Bun, de ce este important? Schwab devine cel mai mare broker tradițional care intră în cripto. Accesul pentru clienți va fi integrat direct în plafoanele lor existente, fără conturi la exchange-uri. Acest lucru deschide piața către milioane de investitori conservatori care până acum nu au cumpărat Bitcoin sau Ethereum. Vezi? Vine bunicul, vine tăticul, vine mămica, vine, nu știu, habar n-am, vin băieții, bancherii, vin,
Am însemnat trendul instituțional după BlackRock, Fidelity, Vanguard, Bank of America. Încă un colos se aliniază, aici putem să vedem. Dacă mergem mai departe, da, uite. Asta o să ne uităm la asta imediat cu angajările, o să ne uităm și la Trump imediat. Și să vedem ce mai zice. Uite, zice aici Jim Cramer, tocmai l-a încoronat pe Michael Saylor drept Malcolm X al Bitcoin-ului, referință directă la stilul lui Saylor. Clar că o să-l atace ăștia, o să-l nenorocească în perioada viitoare. Ăsta știm foarte bine că e câinele de serviciu al sistemului și știe multe din sistem. Adică ați văzut, când zice el ceva se întâmplă exact invers și el știe asta, știi? Adică el când zice ceva de bine de cineva, de fapt e de rău. Interesant personaj aici. O să vorbim și de SEC. Uite, Bank of America recomandă oficial clienților să aloce clienții Bank of America, deci clienților, da? Până la 4% din portofoliu în Bitcoin și active cripto. Este pentru prima dată că una dintre cele mai mari bănci din SUA include Bitcoin ca alocare strategică într-un portofoliu diversificat. Un semnal major de validare instituțională. Ce înseamnă această recomandare? Cripto de trece la activ speculativ la componenta acceptată în portofoliu, similar cu aurul sau activele alternative. Șocant, nu? Șocant. Dar noi, dacă sunteți aici 2020-2022, vorbeam că o să se întâmple. Mai ales în 2022 vă ziceam, băi, acum probabil intră și își fac temele în momentul de față instituționalii. Pentru ei, ca să intre într-o zonă, într-un asset, gen Bitcoin sau Ethereum, nu sunt interesante la început. Adică când e $100 Ethereum și are capitalizare mică de 100 de miliarde, 50 de miliarde, ce să facă acolo BlackRock? Ce să facă băieții? Că pe urmă se duce la zero, știi? Și nici nu poate să manipuleze piața, doar ce o manipulau ceilalți. Când devine mai mare și ai lichiditate mai mare, atunci intră, ok? Atunci intră. Când Bitcoin e la 100.000, păi nu interesează că e 100.000 Bitcoin sau e 10.000 ETH. N-au niciun fel, să zicem, de sentiment din punctul ăsta de vedere. Vor să vadă dacă piața e una stabilă pentru viitor. Există mecanisme, există reglementare în spate și o piață pe care ar putea să o manipuleze. Atât. Asta interesează, ok? Și pare că au găsit-o momentan. Instituțiile mari pot urma acest model, ceea ce implică influxul de capital mult mai mare. 4% este exact nivelul pe care multe modele de risc îl consideră optim pentru expunere, suficient pentru impact, dar nu destul pentru a destabiliza portofoliile tradiționale. Deci, încă o știre bună, dacă ne uităm aici, încă una. Ethereum Hard Fork, discutăm imediat doar ce e bună asta. Uite, Bloomberg raportează că Vanguard va acorda accesul la ETF-uri cripto pentru clienții săi de brokerage începând de mâine. Iauzi! Vanguard, deci de astăzi, unul dintre cei mai mari administratori de active din lume, încă unul, cu peste 8 trilioane $, aici, a fost până acum cel mai mare opozant instituțional al cripto, refuzând să ofere acces la ETF-urile Bitcoin și Ethereum. Oare ce i-a făcut să se răzgândească? Lăsați pe chat. Ce credeți că i-a făcut să se răzgândească? Bun, dacă informația se confirmă, acesta ar fi un pivot masiv. S-a confirmat. 10 de milioane de investitori primesc acces direct la ETF-urile cripto. Barele instituționale scăzut brusc, iar adoptarea de masă intră într-o nouă fază. Ce credeți că s-a întâmplat? Păi, s-a întâmplat că probabil au avut niște insider information cu ce se va întâmpla de la administrația Trump în legătură cu cripto de anul viitor. Asta este una, din punctul meu de vedere. Și a doua, că poate să țină prețurile unde vor ei și poate să le ducă unde vor ei și când vor ei, în mare parte. Asta s-a întâmplat, ok? Deci astea două în tandem. Adică de anul viitor o să ai clar market structure foarte bun. O să ai clar reglementare foarte bună, adică o să fie în parametri, totul o să fie în parametri și asta le place instituționalilor în general, ok? Și o să facă un mega bull market pe zona de cripto, o să facă un mega bull market pe zona de cripto, alea să zicem care rămân, să zicem, relevante din punctul ăsta de vedere. N-am niciun șoc, am zis, Ethereum va atinge 10.000 din punctul meu de vedere într-o probabilitate foarte mare, nu cred că se va opri la 10.000, având în vedere unde e în momentul de față și ce vin și lucrurile care vin din spate, adică tehnologia ar trebui să fie pe la 4.500-5.000 în momentul de față ETH, iar momentan e undeva la 3.000 și a fost undeva la 2.500 ca valoare, cel puțin ce m-am uitat eu la indicatorii care ne arată unde ar putea să fie prețul ETH în momentul de față și nu e. Iar în același timp retail-ul este foarte sufocat în momentul ăsta, deoarece singura piață care n-a crescut este cripto, cumva pentru ei este perfecțiune. O să mai vorbim și despre celelalte algoritmi care probabil vor performa, că nu o să fie doar ETH cel care va performa, dar ar trebui altcoin să performeze mai bine în următorii 2 ani decât Bitcoin.
care Bitcoin vom vedea ce se va întâmpla cu el, probabil aur digital, după cum am zis, iar Ethereum și cealaltă zonă va fi zona de utility, cum e normal. Bă, pe Bitcoin nu poți să faci smart contracts, nu poți, oricât ai vrea tu, oricât ai încercat, nu poți să faci, nu poți, nu se poate. Adică nu se poate să faci pe Bitcoin smart contract. Și pentru instituțional trebuie vor să construiască, nu să uite la Bitcoin cum e la aur, să uite la aur, ok, ce facem cu el? Îl punem în telefon, bă, dar putem construi pe el? Nu. Pe Nasdaq, pe S&P, pe aceste companii de tehnologie putem construi ceva relevant pentru viitor, adică să ducem viitorul înainte? Da. Păi acolo se duce capital. Bun. Știți foarte bine că am fost un mare fan Bitcoin o lungă perioadă. În continuare sunt un fan Bitcoin, dar trebuie să vedem și realitatea. Este al Wall Street-ului în momentul de față. E destul de clar și nu trebuie să ne ascundem după deget. Ideea lui Satoshi, care a fost atunci în 2008, 2009, 2010, nu mai există. Oamenii cumva au fost foarte impresionați de creșterea prețului, nu? Că cât sunt aici pentru tehnologie? Puțin. Nu, ai zice, bă, să intre BlackRock. De ce? Să nu crească prețul la Bitcoin la 100 și ceva de mii. Dacă nu intra, erau la 50 de mii și atunci toată lumea era, olo, tehnologia bună, descentralizare, da, dar prețul nu creștea. Înțelegi? Deci asta e chestia pe care trebuie să o faci pentru ca prețul să crească. Nu înseamnă că dacă prețul crește, cumva acel lucru e mai descentralizat. În niciun caz, din punctul meu de vedere, ceea ce înseamnă aici zona asta de adopție instituțională, după cum am mai zis. Da, asta nu înseamnă că Bitcoin nu face același lucru, e același protocol. Poate să-l folosească și instituțiile, poate să-l folosească și Daniel Niță, poate să-l folosească și Gigel Dintel, poate să-l folosească toată lumea, ok? Dar clar că devine mai centralizat la nivel de cine deține monedele respective și în ce zone, din ce zone ies și în ce zone intră în momentul de față, ok, acele monede. Bun, următorii 2 ani, ok, eu mă uit la live-ul de acum 6 zile. Păi și pe ăsta nu vrei să-l vezi? Te uiți la ăla de acum 6 zile? Uite după la ăla de acum 6 zile. Când urmează Catacomb Crawlers? Ruben, mai ai puțină răbdare, imediat o să discutăm și despre asta. Văd că sunt mulți fani aici pe chat Catacomb. Bun, eu mă uitam live-ul de așa. ARB am văzut că multe balene au băgat bani. Da, în ARB da, are inflație destul de mare și tokenomics destul de slab, asta este, dar relevant este. Relevante vor fi 2-3 Layer 2-uri, printre care Arbitrum, Base, care nu are monedă în momentul de față și asta a ajutat foarte mult Ethereum, că Base nu și-a făcut monedă, și ZK Sync. Mi se pare asta 3 destul de relevante. Poate mai e și un optimism acolo băgat printre ele, dar cel mai probabil astea vor fi cele mai relevante Layer 2-uri. Acum, din 2026, probabil nici nu vei ști dacă tranzacționezi pe Layer 2 sau pe Layer 1 pe Ethereum, deoarece voi avea o integrare destul de clară între cele două. E ca și cum, nu știu, intri pe internet sau ceva, nu știi ce folosești, IP din spate, nu le știi pe toate alea. Și asta o să aducă foarte multă adopție instituțională. Din punctul meu de vedere, tehnologia urcă momentan, iar prețul cumva stagnează. E bine pentru cei care vor să acumuleze. Bun, de asta mulți investesc în păcănele că e tehnologie. Păi așa investesc și în startup-uri, eu am mai discutat. Dacă vrei să investești într-un altcoin, poți să o faci, adică nu e niciun fel de problemă, nu te oprește nimeni din punctul ăsta de vedere, dar trebuie să înțelegi că investești ca într-un startup. La Verge ETH a fost un startup care a dat rezultate, la Free Solana a fost un startup care a dat rezultate, la fel și Bitcoin a fost la început un startup care ulterior a dat rezultate, dar sunt și altele care nu dau rezultate. Poți să investești în unele companii care se duc la zero, adică care dau faliment, nu? Așa e și pe zona de cripto, de-aia nu poți să bagi tot în ceva care s-a listat acum, că nu știi, bă, dacă supraviețuiește peste 3 luni, un an, 2. Adică n-ai de unde să știi. Ai o idee, vezi că arată bine, vezi că vrea să facă ceva nou, totuși nu reușește. Fie tokenomic slab, fie nu are tracțiune de rețea, fie are tech bun, dar nu are tracțiune pe piață, de exemplu, cazul Multiversix și toate astea la un loc. Ai riscuri de fiecare dată când investești ceva nou. În ceva vechi, n-ai atât de mari riscuri, deoarece cumva știi cum se tranzacționează, vezi un istoric, vezi ce s-a întâmplat, vezi dacă mai are continuare mai departe, dar și acolo ai riscuri să devină irelevantă tehnologia respectivă, nu? Cum a fost cazul anilor 2000, în care multe companii de atunci erau, nu știu, Cisco sau alte care erau foarte mari, pe urmă n-au mai făcut, că au venit altele din spate. Trebuie să observi și astea, bă, alea care vin din spate fac mai bine decât astea. De exemplu, Solana versus ETH. Face mai bine Solana decât ETH? Din punctul meu de vedere, nu în momentul de față. Ok? În viitor, cine știe, s-ar putea.
întâmpla și asta. Instituțiile o să arăgă ETH deoarece ETH e cel mai stabil, cel mai vechi, nu pică rețeaua și toate cele, față de Solana care e nou. Dar poate să ajungă și Solana la un output foarte bun la un moment dat sau SUI sau altele și atunci ai putea să ai o împărțire între cele două. De asta e bine să te uiți mai departe dacă investiția ta măcar o dată pan, să zici băi, ETH mai e relevant? Este relevant, după cum se poate vedea, o să ne uităm la upgrade-ul de rețea și hai să ne uităm dacă toți suntem aici, de ce nu. De ce nu? Bun, se mai duce TIA precum Solana măcar jumate de drum. Foarte complicat, au dat un bară foarte rău pe zona de tokenomics cei de la TIA, dar o să ne uităm imediat și la ea. Ideea asta, TIA era singura, să zicem, monedă care a venit pe ceva interesant nou din zona de layer 1. Și apoi mai e SUI-ul, care și el a încercat ceva. Dar astea două, era blockchain modular, care nu se mai făcuse până atunci, adică era ceva nou și continuare ajută, dar acel blockchain modular cumva este implementat în momentul de față în ETH. Și nu știu dacă mai e nevoie neapărat de altceva pe lângă în momentul de față. Deci cumva au luat tehnologia respectivă. Tehnologia a fost bună, că de asta am și investit o parte în TIA, pentru că văzusem ceva nou, la fel și în SUI. Am investit în SUI pentru că văzusem ceva nou venit în zona de SUI, nu numai tranzacții pe secundă și tranzacții offline și multe alte lucruri pe care SUI le-a făcut până acum. A dat rezultat, deoarece SUI s-a tranzacționat bine și mai a făcut profit. Cealaltă, TIA, nu mi-a făcut profit și a căzut foarte mult. Asta zic, nu le investești și unele ieși, unele nu ieși. De asta nu poți să pui tot capitalul tău într-un singur altcoin și să te rogi la stele și la Dumnezeu, că e ca și cum bagi într-un startup. Asta e. Bun. Am investit în Catacombs Programs deja, e live pe Republic. Imediat ne uităm. OG pompează Bitcoin Cash, Bitcoin Trash, cum zice, îmi place mie să zic, da, îl pompează și Zcash. Nici Zcash, nici Bitcoin Cash nu sunt monede private sau nu știu, nu se apropie neapărat atât de mult de ideea lui Satoshi și sunt destul de bine. Bitcoin Cash e și mai centralizat decât Zcash, dacă mă întreb pe mine, dar da, încearcă cumva. Păi și ăștia, OG, au zis, băi, a venit BlackRock, au venit băieții, l-au acaparat, nu? A acaparat Bitcoin-ul. Nouă ce ne mai rămâne? Am făcut IPO-ul, am ieșit cu banii, că am venit instituțiile și acum avem și noi cumva volume să putem vinde Bitcoin-ul respectiv, care la $100 la $1000. Dar ce urmează? Trebuie să mai facem încă unul. De-aia ați văzut mulți acum și Winklevoss Twins, frații Winklevoss și toți ăia care se duc pe Zcash și încearcă să-l pompeze pe Zcash. De ce? Încearcă să facă aceeași idee care a venit, nu e Bitcoin acum, e Zcash, e de fapt Monero, e greu să o mai repete, dacă mă întreb pe mine. Adică e foarte greu să o mai repete, orice ar face, să zicem, dacă mă încolo. Că o să mai e ceva oricări pe Zcash, pe Bitcoin Cash, pe astea, da. Bitcoin Cash, nu știu, 2019 cred că a fost acel război al forcurilor, în care mulți în continuare cred că Bitcoin Cash este adevăratul Bitcoin după forcul respectiv. Interesați-vă dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat în 2019. Da, încă eram în piață și a fost un moment interesant atunci. Bun. Pe scurt, mai vine altcoin season. O să vină, dar nu în modul în care probabil se așteaptă toată piața. Adică la modul în care toate vor pocni. Probabil, cum am mai zis, 30% vor avea acea idee de urcare și alea cred că deja se știu. Adică se știu și o să fie monede solide. Nu înseamnă că nu mai ai și monede mici care vor urca. Probabil o să ai și monede mici care vor urca. Acum, uită la scrisoarea mea pentru investitori dacă n-ai văzut-o și acolo am reliefat că, din punctul meu de vedere, acum, că o să veniți să mă înjurați, ok, sunt cumva călit, nu e niciun fel de problemă. Înțeleg frustrările și eu am frustrări și eu dau câteodată în stânga și în dreapta, nu mai am unde să dau. Vă înțeleg frustrările din sfera asta, dar întotdeauna eu mi-am pus banii unde mi-este gura, câteodată am avut dreptate, câteodată n-am avut dreptate, că nici cei mai mari investitori din lume n-au dreptate de fiecare dată, că e greu să ai dreptate de fiecare dată în piețele financiare, că nu citești în globul de cristal, nici nu mai știu pe unde e globul pe care l-aveam aici, da? Dar intră pe Patreon, e gratis, nu? Vezi? Gratis, poate nu e bine, e gratis, am stat pe acea scrisoare multe ore ca să pot să o fac și poți să o găsești gratis. Ok, imediat, ți-o arăt aici, să o pun și pe chat. Singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să dai follow la această pagină, atât, adică să fii urmăritor a acestei pagini. Și aici am subliniat ce cred eu că urmează și ce cred că urmează nu este un bear market, ok? Chiar dacă toată lumea se îndreaptă spre zona aia, sunt câteva chestii pe care le-am reliefat și v-am arătat și în videoul precedent și în live-ul precedent, că sunt câteva chestii care nu fac sens din perspectiva unui bear market clasic de cripto pe care să-l experimentăm cu alcurile care sunt în groapă în momentul de față, mergând spre
zero și Bitcoin care, nu știu, pe la 90 ceva de mii și ETH și de-abia a făcut un amărât all-time high. Adică nu văd. Asta o văd mai mult ca o zonă intermediară, gen 2019, asta am explicat, 2023-2025. A fost o zonă intermediară de lateral. Fix asta a fost pentru big caps. Pentru small caps a fost similar ca în 2019, au avut ceva urcări inițial și apoi s-au întors la noi minime în 2020, adică cam asta. Plus că acum se oprește QT-ul, similar cu ce s-a întâmplat în 2019, undeva în septembrie, acum se oprește în 2025 în decembrie, adică s-a oprit deja. Și se schimbă și șeful la Fed și multe alte lucruri care nu au sens în perspectiva unui bear market clasic încă. El poate să vină, da, 2027, 2028, rămâne de văzut, dar cred că va fi un pic mai târziu decât se așteaptă piața, pentru că și ciclul ăsta a fost amânat din multe perspective. Și când mă refer la ciclu, mă refer la ciclu de risk on. Nu am văzut risk on din 2021, ok? Clar că din 2020 până în 2025 am trăit multe. Am trăit multe. Cum ar fi trăit un investitor din anii, nu știu, 1995, 1990, 1980 în 15 ani sau în 20 de ani, noi le-am trăit în 5 ani de zile. Cumva am dat fast forward. Vorbeam și despre asta, că lucrurile se întâmplă mult mai rapid acum decât se întâmplau în trecut. Mult mai rapid și asta nu se va schimba, ok? Asta nu se va schimba, în continuare lucrurile vor evolua foarte rapid, mai ales venite din zona de inteligență artificială și schimbările vor fi, cred că nu poți să-ți imaginezi ce probabil se va întâmpla în următorii 10 ani de zile. Adică să-mi zici că cineva, în 10 ani va fi asta. Ok, da, poate să nimerească, să aibă o nimereală, dar era mult mai ușor să zici ce se va întâmpla din 2010 în 2020 decât ce se întâmplă din 2025 în 2035. Foarte greu. Adică sunt multe chestii tehnologice care ar putea schimba viața omului într-un fel în care nici măcar nu poți să te gândești. Elon Musk deja vine și reiterează ideea că nu o să mai muncești în următorii 10 ani. Că poți să stai degeaba și banii vin din zona de roboți. Ok? Trump zice că nu o să mai plătești income tax și toate astea, adică ceva schimbări masive vor veni. Acum, ideea că mai e o idee de ce intră ăștia instituționali pe zona de criptomonede, pentru că vine un reset la un moment dat. Și ne-a mai zis cine? Larry Fink. Larry Fink, care a fost printre primii ăștia instituționali care au luat drumul, au făcut o întoarcere și au zis, băi, Bitcoin e bun. Acum, chiar și astăzi a recunoscut Larry Fink că a greșit în legătură cu Bitcoin și cripto. Și el zicea, în caz de un currency debasement, adică în momentul în care currency-urile planetare se vor duce spre zero, și asta e o chestiune de timp, dacă mă întreb pe mine, după cum arată planeta în momentul de față, o să te îndrepti spre Bitcoin, o să te îndrepti spre asset-uri digitale, o să te îndrepti direct spre zona asta de digitale și a zis că Bitcoin o să fie un refugiu în momentul respectiv. Cred că asta pregătesc băieții, cred că pregătesc de fapt schimbarea sistemului de pe zona asta de finanțe clasice, pe zona de tokenizare și pe zona de blockchain. Cred că asta pregătesc. Și atunci o să ai și control și mai mare, ok? Ai venit cu ideea asta că blockchain-ul descentralizează și o bună parte din el descentralizează, dar ai și partea de centralizare, în care poți să vezi toate tranzacțiile, poți să vezi tot ce mișcă, tot și mai mult control, ok? Bun. Mai departe. Dacă nu a fost un bull clasic, poate nu o să fie niciun bear clasic. Asta ziceam și în această scrisoare pe care vă recomand, v-am pus-o și pe chat. Multe pagini aici în această scrisoare, vreo 10 pagini, vă las să o citiți când aveți timp. Bun. Mergem mai departe, lăsați comentarii. Dacă sunteți aici pe live, aveți butonul de like, imediat ne uităm. Imediat o să intrăm și pe danielniță.ro să vedem ce se întâmplă acolo. Aveți butonul de like aici, aș aprecia dacă îl loviți. La nivel, dacă s-a vomitat pe tastatură 1159 de voturi, da, au zis 57%, nu, au zis 43%. Clar că nu a fost un ciclu ușor, pentru că așteptările au fost mari, iar performanțele, inclusiv la Bitcoin, n-au fost atât de mari ca în ciclurile precedente și așa o să fie și în viitor, adică o să ai nevoie de capital mult mai mare ca să investești, ca să poți să scoți bani mai mulți din Bitcoin pe termen scurt. Pe termen lung e altă poveste, e ca și cum investești în S&P sau în altele pe termen lung și atunci nu va fi o problemă pentru tine. Cel mai probabil, ok? Dar ciclul ăsta n-a fost unul momentan a fost unul foarte amânat, întârziat de multe chestii macroeconomice, de multe chestii de războaie, de geopolitică și multe alte chestii. Ai văzut la geopolitică că tot se mai ceartă ăștia
Ba se întâlnește Trump cu Putin și s-a întâlnit, ba vorbește Trump cu Putin și e aproape de înțelegere, ba zice Witkoff la Putin, cum a fost zilele trecute și cu Kushner, ce e Kushner, că am uitat, e soțul Ivankei parcă, nu? Ceva de genul ăsta. Să vorbească cu Putin, să înțeleagă cu Ucraina, ăștia zic da, ne înțelegem, pe urmă vine Uniunea Europeană și Ucraina zice nu ne înțelegem că nu vrem să dăm absolut nimic. Deci cumva n-ai cum să oprești războiul ăsta în niciun caz, deoarece ăia să înțeleg pe parte, pe urmă vine și nu se înțeleg. Pe urmă, pe altă parte, zice și Putin, care nu e vreun sfânt vreodată în viață și zice, Uniunea Europeană întotdeauna vrea să ne pună, nu vrea pace, vrea război, nu știu ce, Rusia e pregătită, bla bla bla. Deci asta e momentul de față planeta, nu cred că o să mai dureze mult, pacea nu vine anul ăsta, dar probabil anul viitor, undeva până în vară, se va semna un tratat, deoarece nu mai poate să ducă nimeni prea mult războiul ăsta. Inclusiv Europa, inclusiv Statele Unite, care deja oricum și-au luat mâna. Trump vinde arme Uniunii Europene acum, știați, nu? Adică nu mai dă arme, nu mai dă nimic gratis, nici bani, nici nimic. Le vânde Uniunea Europeană și Uniunea Europeană își ia datorii, peste datorii, peste datorii, peste datorii și unde o să ducă asta la un moment dat? Și cine plătește aceste datorii? Păi să-l întrebăm acum pe nou șef al armatei române. Că l-au întrebat ăștia pe vechiul șef care și-a dat demisia. Ok, știți cine este? Cea, câți bani a dat România pentru Ucraina? Liniște totală, nu știe nimeni nimic, ok, la fel, nu știm exact câți bani se duc din zona asta românească sau din Europa către Ucraina. Acum ești cumva într-o zonă în care, bă, odată ce ai început nu poți să te oprești, că pe urmă zici, ia Rusia-Ucraina și vine acolo, lângă tine și e lângă tine, știi? Adică e lângă România. Ce ai putea să faci, nu? Ar trebui să susții. Acum nu numai tu singur, că asta e chestia, să dai tu mai mult decât dau celelalte țări. Dar nu știu dacă România e între primii care ajută, să zicem, financiar Ucraina. Deci ești într-o zonă proastă, plus că nici nu vrei să faci pace, adică Ucraina nu vrea să renunțe la câteva teritorii. Bă, ăsta e războiul. Dacă ea ți-au luat teritorii, așa merge războiul de obicei, ok? Dacă ți-au luat teritoriile respective, ce faci acum? Adică cum le iei înapoi? Că n-ai cum. Europa nu se implică în război direct, SUA nu se implică în război direct, îți dă doar ție arme. Cum le iei înapoi? Aia e întrebarea. Odată ce ți l-a luat Rusia. Asta e foarte greu. Când ești lângă Rusia, un imperiu de extindere, care de fiecare dată așa, poți să ieși mereu, să intre peste tine, nu? Și ce poți să faci? Poți să aștepți, poți să te lupți, dar la un moment dat nu mai poți, știi? Că și România a pierdut teritorii și toate cele. Apropo, de 1 decembrie, ziua României, vreau să vă zic tuturor la mulți ani, chiar dacă e cu întârziere de câteva zile. Am pe aici, stai așa să vedem, ia stai 2 secunde, imediat, ia stai. Apropo, am fost la BingX și am câștigat acest tricou semnat de toată echipa celor de la Chelsea. Știți că eu sunt cu Liverpool, dar l-am câștigat la un quiz. I-am nenorocit pe acolo la quiz, am ieșit primul, nu știu, 50, 60, 70, habar n-am. Toți din România am ieșit top 3, ceea ce este destul de interesant. Dar așa arată tricoul, nu o să-l vând sau alte chestii, deci nu puteți să mai întrebați, deoarece o să-l pun aici în ramă undeva, deoarece are și certificat și toate cele. Am și tricoul ăsta al României, pe care îl vedeți aici, este de la Mihailă, l-a purtat, da? Deci este tricoul lui purtat, se poate vedea aici de la CEMET, Cipru, România, de pe data de 12 octombrie de anul trecut și ăsta e foarte, foarte, foarte mișto, dar asta măcar e românesc, știți? Bun. Desigur, avem acest fular aici, acest fular românesc pe care o să-l pun la gât, deoarece iubesc România destul de tare și asta știți deja, se poate vedea aici de la ce meci este, de la Euro, cred că pe spate ar fi trebuit să fie, da, de la Belgia-România, care ne-au bătut 2-0. Deci de la Belgia-România este asta, avem Belgia și avem România aici pe partea asta, da, se poate vedea. Bun, deci vreau să vă urez tuturor la mulți ani de ziua României, 1918, ce e șocant în mare parte e că multă lume nu știe ce s-a întâmplat la 1918, de fapt foarte puțină lume știe ce s-a întâmplat la 1918,
Și ziceam eu pe Twitter, dacă întreb cine a fost rege, și lăsați și voi pe chat dacă știți, cine a fost regele României și regina României în 1918, am întrebat pe toți prietenii, foarte puțini au știut istoria, mulți zic că sunt patrioți, suveraniști, bă, dar habar n-au istoria României, nici eu nu știu perfectă, bă, da, lucrurile importante le știu. Mi-a plăcut istoria la nebunie. Aveam 10 la istorie și la BAC am luat o notă destul de mare, la istorie am luat 9 la BAC, iar la geografie am luat 10 curat, ceea ce e destul de greu. Dar mi-a plăcut foarte mult istoria țării și dacă nu știi istoria țării, nu știi cine ești în general, ok? Ți-a luat ceva timp să zici la mulți ani, vreo oră. Mi-am amintit pe câte lucruri s-au întâmplat în ultima săptămână, îți dai seama. Bun. Hai să vedem. Nița a fost, da, într-o altă viață, cel mai probabil m-am reîncarnat acum. Bun. Daniel știe tot, cripto, politică, fotbal, istorie. Bă, nu știu tot. Îți dai seama că nu știu tot. Cel mai bine mă pricep la piețe financiare și la macro și la psihologie. Asta e destul de clar. Restul sunt secundare. Da, cumva le știu. Am studiat economie, am diplomă, am studiat geopolitică și afaceri, masterat, deci mai știu. Mi-a plăcut istoria foarte mult. Am avut o profesoară de istorie foarte bună. Ganci, așa o chema și cred că așa o cheamă pe doamnă în generală și mi-a plăcut foarte tare istoria. Adică istoria mi-a plăcut, nu știu, m-am îndrăgostit de istorie. Toate războaiele din trecut cu turcii, toate războaiele cu romani, 101, 102, 103, 104, tot ce s-a întâmplat, adică mi-a plăcut. Că avem un gap în istorie de vreo 1000 de ani de care nu vorbește nimeni, în care România nici nu știu dacă mai exista, nu știu ce s-a întâmplat neapărat, deoarece am ieșit din cărțile de istorie la un moment dat. Bun. Sima a vorbit de 1 decembrie într-un video foarte bun. Da, păi domnul Sima a dat seama că el a crescut într-o familie oricum de intelectuali. În față de mine, nu zic că părinții mei nu au avut, ba da, liceu și toate cele, clar, dar nu, să zicem, n-am mâncat pe pâine și nu vorbeam despre chestii relevante din punctul ăsta de vedere. Dar da, clar, domnul Sima are și o vârstă, adică a văzut și multe. Acum mulți ajung la o vârstă și ajung degeaba, nu e cazul lui, adică cazul lui e destul de bun, că știe multe la nivel de istorie și le amintește. Băi, eu la 65 de ani nu știu dacă o să mai pot să-mi amintesc. Adică ce am vorbit în 2025, adică mai ales la câtă informație îmi intră în creier în fiecare zi, e mai greu. Nu Sima a avut și perioada respectivă în care cumva n-ai avut acces atât de mult la zona asta de bombardare informatică cum avem noi în generația asta. Ați văzut, apropo, cine? Australia cred că banează accesul la internet, de fapt la rețele sociale, pentru cei care n-au 16 ani. Bine? Rău? Ce ziceți de acest lucru? Din punctul meu de vedere n-ar trebui banat, ci părinții ar trebui să ia această decizie ca copiii să nu intre pe social media până la 16 ani. Adică 16 ani e cât de cât ok, 15-16 ani în zona asta. Și nici device-urile n-ar trebui atât de multe până pe la 10-12 ani, dacă mă întreb pe mine. Bun, mai departe, se numea Dacia, da, uite, regele Ferdinand și regia Maria, ok, ați văzut, uite, ce mai zice Carol I, multă lume confundă cu Carol I, nu, a fost Ferdinand, ok, Ferdinand a fost, Ferdinand și războiul de independență când a fost? Azi din cine știe. Bun. Unirea Basarabiei cu România și apoi Unirea cu Transilvania făcută la Alba 1 decembrie 1918, da, dar un pic mai târziu a fost ea confirmată. Știți foarte bine, vorbeam și eu din trecut, din live-urile precedente de 1 decembrie, că România de fapt a pierdut primul război mondial. Nu? Deci a pierdut primul război mondial, care s-a încheiat la un moment dat cu o pace până 1918, dar România a avut oameni foarte buni în trecut, oameni politici, inclusiv Regina Maria, inclusiv Ferdinand, care au văzut mutarea, ceea ce nu avem acum, ok? Și au declarat război cu o zi înainte celorlalți și cumva au intrat la masă cu câștigătorii. Și de acolo cumva am avut o idee mai bună și am putut face unirea respectivă pe care nu prea o înghițea nimeni atunci. Da? Și mai târziu am avut aceleași lucruri. În 1945 am întors armele și toate cele, știți foarte bine, împotriva Germaniei, când eram aliați cu Germania și cu Mareșalul Antonescu în zona respectivă. Mulți zic, și nu știu dacă sunt de acord aici, că de fapt războiul ar mai fi continuat o perioadă dacă România n-ar fi întors armele. Bun, mai departe. 1877, exact. 1877 și dacă treceți pe acolo, vedeți pe Carol Păcal.
Carol, care numai român nu era. Știți că toate aceste regalități de fapt se trag din germani, inclusiv Casa Regală din UK se trage din germani. Deci germanii, ăia sunt ăia au venit cu regalitatea, de la germani se trage mare parte din casele regale de acum, din zona asta. Okay. Bun. Argintul s-a dublat copiii într-un an. Da, și aici, uite, am văzut argintul, o altă chestie, argintul s-a dublat. Mulți zic că argintul o să fie folosit în inteligența artificială. Nu știu neapărat dacă s-a dublat din chestia asta, ci pur și simplu că a stat foarte mult în lateral și a avut o acumulare de mulți ani de zile. Da? Din 2008-2010 nu mai făcuse mare lucru și cam vreo 45 de ani încât nu mai urcase peste vreo $52-53. Deci o lungă perioadă. Înseamnă 45 de ani, dacă îi zici unui investitor 45 de ani, îți dă în cap cu investiția, știi ce zic? Bun. Până și Maria a fost realmente patriot. Da, mulți zic că de fapt ea a fost cea care a făcut unirea, deoarece a vrăjit pe cine trebuia să vrăjească și s-a făcut unirea României la vreo 2 ani distanță a fost recunoscută până 1920, ok? Și mulți zic că ea a fost deja ea a fost prima, să zicem, acolo, care a pus umărul mult la unire, dar și Ferdinand și ceilalți oameni politici din zona. Bun. Bun, mai departe, păi familia lui Ferdinand este din partea Commonwealth, Daniel, dacă ei ramura, okay? Deci dacă ei ramura, toate familiile regale sunt germane, ok? Dacă ele ei la rând, crede-mă că am citit. Bun, argintul s-a dublat, bun, mai lăsați comentarii aici, deci din nou, vă urez tuturor la mulți ani de 1 decembrie, 1 decembrie 1918, mulți nici nu știu că a mai fost o unire, când a mai fost? Au mai fost de fapt? Bine, poți să zici două, că a mai fost și una lui cui? Deci, care au mai fost celelalte două uniri? Bun, mulți zic că aia din 1918 a fost făcută de Cuza, ceea ce nu este adevărat. Ai cumpărat Aster sub $1? Nu, că am cumpărat atunci și am zis. Maniu, da, Maniu, îți dai seama. Dar are și Bulevard acum, dar mulți merg pe el și nici nu știu cine a fost Maniu. Bun. Mai sper ceva pe alții în perioada următoare? Da, am zis end of year rally, adică la final de an probabil prețurile vor urca. După cum am zis data trecută, imediat vom intra, o oră și 20 de minute, ne-am încălzit un pic aici. Ne-am încălzit. Salut, îmi spui o dată trecută pe ETH, știu că ai zis că nu vinzi la 5K. Da, dar am explicat că voi ar fi trebuit să vindeți, dacă mai țineți minte. Și acum de la caz la caz, nu înseamnă că ar fi trebuit să vindeți, am zis de la caz la caz. Dacă nu puteți menține o corecție de 30-40%, v-am zis în mod normal ar trebui să vindeți. Dacă puteți menține o corecție de 34% și vreți prețurile mai sus pe termen lung, n-ar trebui, deoarece probabil se va tranzacționa mai sus. Și în continuare cred asta, cred că se va tranzacționa 6.000, 8.000, 10.000, vom vedea. Cred că singura care n-a atins targetul, o să ne uităm pe predicțiile pe care le-am făcut în 2024 la final sau la început de 2025, o mare parte s-au adeverit, singura, să zicem, printre care nu s-a adeverit la nivel de price action, a fost ETH, care targetul era la 6.000, a atins 4.950, deci ala n-a atins, dar cred că 2026 nu e târziu. Bun. Unirea lui Mihai Viteazu, da, în ce an a fost aia? Până 1601, parcă, dacă țin minte bine. Bun, mai departe, da, uite, cineva zice, bine aici, uite, cineva zice 1964, nu, 24 ianuarie 1959, unirea mică a lui Cuza. Bun, Daniel, îmi testezi la istorie, băi, e important să știi, e foarte important, mai mult decât ai crede, mai ales dacă ai opinii de, nu știu, patriotism, dacă ai opinii de suveranism, dacă ai opinii, să zicem, în genul ăsta, dacă iubești România, bă, trebuie să știi istoria. Adică trebuie să știi, nu înseamnă că trebuie să fii tatăl istoriei, Neagu Giuvara. Nu trebuie să fie, bă, da, trebuie să știi istoria, ok? Și de asta aici facem asta. Bun, da, la 1600 nu a fost o unire prepriță, a fost cucerirea de lui Mihai Viteazu. Așa este, ai dreptate. Ai dreptate. Bun, vă salut, am ieșit pentru o zi în toamna trecută și apoi am cumpărat ea la $8 în top. Vă spunea cineva că ajunge la 50, mai cumpăr acum să scad media. Adrian, dacă mai vrei să cumperi acum, contează foarte mult dacă îți mai permiți să cumperi și dacă ai prea mult. Dacă ai prea mult, pe urmă, ce faci? Îți pui tot portofoliul în TIA? Dacă ai sub 5%, poate ai vrea să mai adaugi cu ideea de a ieși un pic mai bine din TIA. Și de unde a avut Mihai Viteazul cizmele?
Greu. Țin minte că cineva mi-a povestit la un moment dat, dar nu știu. Uite, asta nu știu. Începerea de acțiunea prețului NIO, ne uităm și la el imediat. Mă aștept și RB să urce după ce pleacă ETH. Bun, hai să ne uităm un pic la ETH, intrăm aici înapoi în piețe și ne uităm la ETH și ce se întâmplă și de ce upgrade-ul ăsta poate să fie unul destul de important pentru ETH și de ce. Aici, imediat ne uităm, Bun, deci Ethereum Hard Fork Fusaka, eu ziceam Fukasa, dar na, Fukasa tot aia, este confirmat pentru 3 decembrie 2020 astăzi. Iar upgrade-ul promite să schimbe complet modul în care lumea folosește Ethereum și așa este. EIP 7951 activează ceva uriaș. Telefoanele, prin chipurile lor de securitate interne, X Secure Enclave la Apple, vor putea semna nativ tranzacții Ethereum fără hardware wallet și fără seed phrase. Costul de gaz pentru astfel de tranzacții scade de la 500.000 la 6.900 gas, din nou destul de bun. Ce înseamnă asta în practică? Vei putea trimite tranzacții de hash cu Face ID sau amprentă, deci din iPhone sau din telefon. Portofelele cu account abstraction renunță la seed phrase, din nou, pentru mass adoption, nu trebuie să știe neapărat utilizatorul de zona de seed phrase. Uite, onboarding simplu pentru utilizatorii obișnuiți, smartphone-ul tău devine hardware wallet securizat, fără costuri suplimentare, UX-ul cripto ajunge în sfârșit la nivel de mainstream ready, tată. Deci contează, Fusaka nu înlocuiește dispozitivele dedicate Ledger Keystone, dar pregătește terenul pentru următorul 1 miliard de utilizatori care nu vor mai nota 12 cuvinte pe hârtie. Fusaka face din Ethereum prima rețea blockchain integrată direct în securitatea nativă la telefoanele moderne, un pas masiv spre adoptarea globală. Clar că asta vine și cu riscuri, nu? De hacking. Vom vedea cum se duce mai departe, dar din nou, excelent aici. Excelent, ok, excelent. Iar layer 2-urile din nou vor deveni mult mai ieftine și în final vei avea o integrare între layer 1 și layer 2 și nici nu o să mai știi pe care le folosești, adică dacă layer 1 sau layer 2. Layer 1 devine mult mai scalabil după acest upgrade, adică mi se pare un upgrade foarte important. Prețul putem să vedem că a avut o reacție de aici, o să discutăm imediat și despre el și facem o analiză ca de fiecare dată pe ETH, dar și pe celelalte piețe, mai o gură de apă și imediat mergem mai departe. Deci mi se pare destul de bine pentru ETH și în momentul ăsta când toată lumea spune că nu vom mai vedea urcări. MicroStrategy, uite, a cumpărat 130 de BTC, deci mai puțin decât de obicei și a anunțat oficial crearea unei rezerve de 1,44 miliarde de dolari în numerar. Nu știu dacă e prea bullish că au creat această rezervă. Înseamnă că văd niște probleme în viitor. Țineți minte că până în 2027 nu trebuie să plătească nimic din datoria respectivă. Aici, din 2027 ar cam trebui. Mișcarea vine după speculații generate de comentariul lui Michael Saylor despre Green Dot, adică a pus în loc de Orange Green, un termen pe care comunitatea l-a asociat cu un nou ciclu de acumulare agresivă aici. Vom vedea dacă mai e ceva aici în repertoriul Saylor. E foarte posibil să mai aibă ceva Saylor în repertoriul pentru perioada viitoare și să țină prețul Bitcoin sus aici. MicroStrategy este conflict direct cu JP Morgan, după ce banca a sugerat în repetate rânduri că firma este prea expusă pe BTC, în timp ce Saylor o vede ca un activ strategic global, nu doar un pariu speculativ. Acum MSTR dublează strategia, în timp ce JP Morgan se pregătește să lanseze obligațiuni garantate cu Bitcoin. Deci, cumva, obligațiunile astea garantate cu Bitcoin, toate ETF-urile astea, în final vor face niște paper Bitcoin, cum a făcut și pe aur și modalități mai ușoare pentru instituțional să manipuleze prețurile. Okay? Și piața intră într-o nouă fază, așa este. Japonia aici, putem să vedem de ce a picat piața la început. Randamentul obligațiunii japoneze pe 10 ani a urcat la 1,84, cel mai ridicat nivel din aprilie 2008, cu un salt de 11% într-o singură zi. Și asta schimbă tot. V-am mai explicat de Japonia. Dacă vreți să vorbim din nou de Japonia, chestiunea este simplă. Japonezii au avut 20-30 de ani de deflație. Au avut dobânzi scăzute, negative, adică zero și se împrumuta foarte mult la dobânzile respective. Nu? Dacă ai dobânzi mici, împrumuți foarte mult în ieni. Ce faci mai departe? Te duci cu împrumutul respectiv, care e un împrumut bun, având în vedere la zero, nu? Te duci și cumperi equities din Statele Unite, te duci și cumperi datorii, adică obligațiuni din Statele Unite și alte chestii, ok? De genul ăsta și de atunci a ieșit și acel carry trade, nu? Că împrumuți acolo ieftin
cumva faci un fel de leverage ascuns prin acest mecanism pe carry and trade și cumva bagi în zona de acțiuni și acolo dacă lucrurile merg bine și cresc, dacă stagnează în continuare dobânda în Japonia și nu crește, atunci ești bine. Dacă pe urmă vine, cum a venit acum după 20-30 de ani de deflație, e bine inflația, guvernul din Japonia trebuie să ridice dobânzile și atunci e în pericol acel carry and trade. Nu? Destul de clar și destul de simplu pentru că nu mai ai dobânzile respective și atunci ăia vând din equities, vând din alte zone riscante pentru a-și putea plăti împrumuturile ca să nu falimenteze, să nu fie lichidați. Okay? Bun. Și asta se întâmplă. Plus că Japonia devine mult mai atractivă pentru investitori să bage bani acolo, deoarece ai randamentele acestor obligațiuni care urcă, okay? În momentul de față și ai dobânzile care pot fi în urcare. De asta e foarte important de văzut ce se va întâmpla cu, cred că pe 18 vom vedea, pe acolo, de 17-18 țineți pe radar deoarece o să avem șomaj, o să avem inflație și o să avem dobânda din Japonia. Dacă ridică dobânda, wow! Până acum au ținut-o, au avut controlul ei, ați văzut ce au făcut UEDA și cu ceilalți, au făcut acea marjă de control, nu? Pentru obligațiuni și toate cele care le-au ținut cât de cât bine și au pompat lichiditate în piețele internaționale, ei bine, acum nu mai prea poate să facă asta. Și asta am văzut în sistemul bancar, în sectorul bancar și din Statele Unite, în care lichiditatea e destul de scăzută în momentul de față, ok? Și toate astea au dus la acest lucru că piețele de risc n-au mai avut lichiditate. Ați văzut că Fed-ul a intervenit pe reverse repo și a băgat ceva lichiditate. Nu e același lucru ca un QE, v-am mai explicat în live-urile precedente ce înseamnă asta, nu mai trecem prin subiectul respectiv, dar din nou Fed-ul a intervenit. Vom vedea ce Jerome Powell săptămâna viitoare despre asta, dacă cumva e îngrijorat de faptul că băncile nu mai au lichiditatea necesară și asta ar duce din nou la scăderi de dobândă, de-aia și oprit QT-ul, nu, ca să dea mai multă lichiditate și de-aia și injectat niște bani în sistemul ăsta financiar, ok, bancar. E destul de clar că Bitcoin acum devine un asset global, un asset al Wall Street-ului, un asset care ține de lichiditatea bancară și asta s-a văzut în momentul în care băncile din SUA au avut ceva probleme de lichiditate, ok? S-a văzut asta destul de puternic. Când a revenit, a venit și lichiditatea în celelalte piețe. Cumva merge foarte aproape de Wall Street și ce se întâmplă cu Wall Street Bitcoin în momentul ăsta. De ce? Pentru că e mult mai mare în capitalizare, nu? Și merge mai mult pe ciclurile macroeconomice acum. Bun, deci da, v-am explicat-o pe asta, uite, văd ce timp de 3 decenii Japonia a fost ancorat în sistemul financiar global, deci cumva a pompat bani în sistemul ăsta pentru că au avut dobânzi mici, acum se termină. Întrebarea e cine ia locul, pentru că cineva trebuie să ia locul, având în vedere că Japonia în momentul de față au zona de inflație și trebuie să reduce. Cine îi va lua locul? Păi din punctul meu de vedere SUA. Ușor îi va lua locul 2026, 2027, 2028 la nivel de lichiditate, altă țară nu prea vedem. Da? Plus că japonezii sunt printre primii deținători de datorie a Statelor Unite, nu? Și asta poate să aibă un impact foarte mare. Au 1 trilion dețin din datoria SUA în obligațiuni guvernamentale, apoi mai e și China, care și ea deține foarte, foarte mult. De-aia țările astea nu se pot certa niciodată, v-am mai zis. Vedeți voi, întreabă, nici nu cred că știa ce zice Trump, nici nu cred că îl interesa, zice e nebun. Așa, n-au cum să certe, vor ajunge. Japonia cu SUA n-are cum niciodată, nici Japonia cu China nu prea are cum, nici măcar Japonia cu SUA, China cu SUA, n-au cum să se certe la un mod foarte agresiv, deoarece economiile lor vor face implozie, deoarece sunt foarte interconectate în momentul de față. Și trebuie să strângă cumva, dacă într-o parte nu mai e lichidat, trebuie să o dea din alta și tot așa. Okay? Bun. Deci asta se întâmplă în momentul de față la nivel de Japonia aici. Cred că era relevant să discutăm și despre asta. Bun. Ne rup pe 17-18, da, de 17-18, hai să ne uităm un pic aici să vedem dacă așa este, imediat ne uităm, mergi și pe danieliță.ro, dar vrem să confirmăm aici că avem inflația și toate cele atunci când am zis, imediat ne uităm, luna asta. Deci avem pe 10, asta e destul de clar, da? Deci pe 10 aici, dacă ne uităm, avem destul de clar decizia Fed, pe care e posibil să fie un Mexic, la mine o să fie dimineața, dar tot cred că facem live-ul ăla în proporție de vreo 98%. Văd unde mă duc și tot găsesc internet, dar putem să vedem aici undeva la ora 9, la 9:30 ora României va fi, iar la 9 va fi decizia, ok? Plus că la această ședință o să fac și un video special pentru ea,
O să avem și FOMC Economic Projections, deci avem și proiecțiile economice importante aici de la Jerome Powell, ok? Bun, și apoi după se poate vedea aici non-farm payrolls și unemployment rate-ul va fi pe 16, se poate vedea. Balance of trade, hai să vedem, uite, aici unde e mă Japonia? Japonia e pe 19. Nu? Da, pe 19. Deci o să vedem și inflația japoneză pe 19 și o să vedem și decizia BOJ-ului tot pe 19. Înainte ai și inflația. Wow, deci avem aici trifecta 17, 18, 19. Puneți-vă în calendar pentru a avea volatilitate extremă aici. Aici va fi volatilitate extremă, sunt convins în zonele astea. Vom discuta imediat la ce mă aștept din perspectivele unei inflații, poate vorbim în live-ul viitor a FOMC, că e un pic departe în momentul de față să vorbim despre inflație, că e departe aici. Știți foarte bine că n-am mai văzut raportările pe șomaj, astea de ceva timp, astea reale, vom vedea acum ce se întâmplă. Trump a ținut inflația, nici n-a mai raportat-o pe luna cealaltă, o ține sub preș un pic, vom vedea dacă e o problemă aici, dar cumva avem trifecta aici. Ce vrem să așteptăm de la BOJ aici? Am vrea să vedem că nu crește dobânda. Sau, dacă crește dobânda, cumva tot vrem stimulare economică, că altfel este o problemă aici dacă nu face sau începe vreun QT sau ceva, ceea ce nu cred că se va întâmpla. Ia că ridică dobânda, vrei să vezi în continuare un fel de QE aici și intervenția BOJ-ului, cum a fost și în trecut, acum câteva săptămâni, la nivel de politică monetară bună, ok? Ca să țină lucrurile sub control. Da? Că dacă nu le ține sub control, o să ai o problemă majoră. Și ăsta ar fi unul din riscurile pentru 2026. Dacă nu se pune samba, dacă nu se pune capacul pe Japonia, da, eu cred că se va pune, măcar pentru o perioadă. Nu poți să ții totuși sub control ce se întâmplă aici, doar la un moment dat o să explodezi, da? Nu cred că va fi imediat, cred că iar vor pune un fel de control aici pe dobânzi o perioadă și totuși lucrurile o să fie cât de cât ok. Și nu o să fie o tranziție instantă de ieșire de lichiditate atât de mare cum s-ar aștepta toată lumea. Deja am văzut un mic preview. Am văzut un mic preview și anul trecut, dacă mai țineți minte, nu? În 2024 până august, când am văzut volatilitatea aia venită tot din carry yen trade aici din Japonia. Deci zonele astea vor fi de o volatilitate destul de mare aici. Vedem ce se întâmplă cu piața. Dacă urcă piețele până în momentul ăsta de 17, dacă urcă chiar și după o FOMC, probabil aici o să ai niște corecții în astea 3 zile, deoarece ceva nu poate să fie toate perfecte aici. Adică mi se pare greu. La non-farm payrolls vom vedea, încă nici nu avem consensul și toate cele. Se poate da n-ai la acest twist momentan. Nu știm exact care va fi consensul. Ești în blind momentan aici, da? Ne uităm un pic mai aproape de zona respectivă. Deci din nou Japonia e importantă. Ce ar mai fi aici de discutat înainte să vorbim de Catacomb, că văd că mulți zic pe chat, imediat ajungem și acolo. Bun. Mai mergem un pic aici, vedem dacă mai e ceva relevant. Ia să vedem. Am zis de gigantul financiar. Da, uite, asta, angajările din sectorul privat american au scăzut cu minus 32, am zis 15, minus 32.000 de locuri în noiembrie, potrivit datelor ADP. Așteptările erau pentru plus 10.000, ceea ce face raportul de azi unul dintre cele mai slabe din ultimele luni. Țineți cont că average-ul plecând din iulie, cred că e pe la minus 15, minus 20.000 de locuri dacă e. Deci din iulie până în prezent ai numai corecții în sectorul privat, care ăsta dă tonul în general, ok? Deci contează ritmul concedierilor, accelerează în sectorul privat, divergență față de estimările sugerează o recire vizibilă a pieței muncii, presiunea asupra Fed crește, dacă slăbiciunea continuă, argumentele pentru noi reducere dobândă devin și mai puternici. Un semnal clar că economia intră într-o zonă sensibilă exact înainte de finalul anului. Da, bun, hai să vedem pe CME Watch Tool, să vedem ce se întâmplă aici pe CME Watch Tool. Imediat. 89%. Deci, din punctul meu de vedere, nu va face o surpriză Jerome Powell, dar ar putea să fie în continuare un hawkish cut. Acum, după ce am văzut aceste date, poate nu e. Vom vedea ce va zice, pentru că piața muncii din zona privată nu arată prea bine. Okay? Dar după ce am de când era la 30, că eu cred că taie. Când era pe la 30, dacă ține toată lumea, nu mai taie obligațiunile la am zis, din punctul meu de vedere, va tăia, pentru că piața muncii dictează tăierile de dobândă de fiecare dată. Alți indicatori pot fi lăguiți, cum ar fi randamentul obligațiunilor. Bun. Te duci în Cancun, mă duc prin Mexic, vom vedea, plec
Nu știu dacă mai mă întorc, rămâne de văzut. Plec cu legerul. Cum era aia? Brokerul fugar, fac cu legerul fugar. Bun. Felicitări pentru interviul acordat lui Andrei. Foarte interesant. Da, dacă n-ați văzut, intrați la AB Crypto pe YouTube pentru că este un interviu mișto acolo. Bun. Bun, mai departe, la ce oră vorbește Trump? Da, am auzit că vorbește și la astăzi, posibil cu 30 de minute înainte de închiderea bursei americane, dar deci asta ar fi undeva pe la 9:30. Da, o să țin eu un ochi aici să văd dacă așa e, imediat mă uit. Deci cred că ar trebui să fie pe la 9:30. Yeah, Trump proposed to drastically slash fuel economy, ok, bla bla bla. Russian envoy, Venezuela ready to repeal a tax. Deci ați văzut că tot dansează președintele Venezuelei Maduro. Bun, susținut de Rusia. Nvidia CEO Huang tells Joe Rogan that President Trump saved the AI industry. Ok, a salvat industria de inteligență artificială, am înțeles. Dați seama că le pupă ăștia în fund din toate părțile. Altceva nu cred că e aici atât de relevant. Nu pare. Bun, deci putem să vedem aici 89% probabil va tăia. Scrisoarea pentru investitori o găsiți aici. Aveți toate linkurile în descrierea acestui video. Tot puteți să găsiți aici în descrierea acestui video. Le vom vorbi despre ele imediat, dar hai să vorbim despre Catacomb imediat. Să găsesc. Cred că pe Republic era, nu? Parcă imediat. Mă uit să văd dacă pot să-l găsesc pe republic.com, nu știu ce cineva pe chat imediat. Gata, l-am găsit. Acum vedem dacă putem și traduce. Ar fi bine pagina asta. Imediat. Să ne uităm aici. Bun. Văd că așteptările sunt mari de la Catacomb, putem să vedem aici. De la studiourile Emorth, putem să vedem jocul celor de la Catacomb Crawlers, putem să vedem cât strâng aici la nivel de alocare, 1,2 milioane dolari vor să strângă. Termenul limită e pe 13 decembrie, iar investiția minimă o vedem la 150 de USD, investiția maximă 480.000, prețul per token vedem aici la 00112. Bun, e aici un rezumat al lor de la un joc la mai multe creăm aventuri nesfârșite, jocul emblematic roguelike pentru mobil, a obținut peste 240.000 de descărcări în fazele incipiente, fondat de veterana industriei celor de la Riot Games, Square Enix și Valve, unul dintre cele mai frumoase și optimizări jocuri roguelike de supraviețuire pe mobil și putem să vedem aici, se poate vedea cum arată jocul. L-am încercat și eu, adică mie îmi place. O să dăm fără sunet aici. Mie îmi place jocul și chiar sper să reușească, adică jocul îmi place. Bun, dacă mergem mai jos, ce vedem? Vedem caracterele, toate cele, plus puteți să vă uitați și voi, o să vă pun linkul aici, pe chat și aveți și Discordul lor, deci dacă vreți să aflați mai multe, aveți Discordul, cred că aici, jos de tot. Bun, aici aveți Discordul, aici aveți YouTube-ul, aveți X-ul, le aveți pe toate aici în secțiunea de jos. Puteți să vedeți voi ce credeți despre Catacomb, adică lăsați și opiniile voastre pe chat. Eu nu știu ce să zic, vreau să văd ce se întâmplă mai departe cu jocul și cu tot proiectul. Puteți să vedeți aici toate lucrurile pe site. Dar voi ce părere aveți despre Catacomb? Bun, pe Republic nu multe se listează. Pe Republic, de exemplu, a fost Revolut, dacă țin eu minte, bine listat. Adică înainte să fie Revolut, aici a luat ființă pe republic.com. Deci voi v-ați jucat, ați încercat jocul, adică v-ați jucat pe Catacomb, l-ați downloadat, ați văzut că merge, nu știu, v-a plăcut, cei care, nu știu, au o afinitate pentru jocuri în general. Eu nu sunt chiar atât de, nu știu, specialist în zona de jocuri. Bun. Problema la proiectul ăsta este comunitatea foarte toxică. Bun. Dar banii i-au adunat. Nu știu dacă e comunitatea foarte toxică. Adică n-am văzut multă toxicitate aici pe chat. Adică din ce am văzut eu. Cei care au intrat de la Catacomb. Bun. Mai departe,
Bun. Riot Fun aka League of Legends, dacă vă jucați LOL, va face un ARM for fun, zice cineva aici. M-am jucat și o perioadă scurtă, acum mulți ani de zile, dar, din nou, nu prea mă joc de obicei. Bun. Daniel, ai văzut fondul lui Trump pentru copii și cât au investit familia Dell? Văzusem ceva, cred că au investit câteva miliarde, dacă țin minte bine. Interesant, cumva țin la viitorul Statelor Unite față de, nu știu, alte țări. Bun, anunță ZK Sync, target imediat ne uităm și la ZK Sync. Bun. Ce părere ai de XFI? Până acum pare o dezamăgire. Păi de-abia s-au listat. Plus că piața nu cred că i-a ajutat prea mult în perioadele astea. Asta nu înseamnă că nu poate să revină. Nu poate să revină XFI. Din nou, de-abia s-a listat. N-au avut, să zicem, o listare la un preț super mare, ceea ce din punctul meu de vedere e bine, pentru că multe proiecte fac asta, adică se listează la prețuri foarte mari și apoi o corecție imensă. După mai bine, mai așezat, mai ușor, mai pe termen lung decât, să zicem, o relansare foarte rapidă. Ce zici de UiPath? UiPath mi-a plăcut o perioadă până când a plecat CEO-ul ăla american, au făcut niște manevre acolo, niște volume, niște ieșiri în volume destul de mari și m-a făcut să vând UiPath și să trec în ARK Invest, în ETF-ul lui Cathie Wood și a avut o mutare bună, deoarece acel ETF a urcat foarte puternic. Poate ne uităm. Bun. Cel mai fan LOL-ul, zice aici cineva, da, seamănă foarte mult, nu cu League of Legends, adică are cam ceva similar în regiunea respectivă. Deci v-am pus aici, cred că v-am pus link-ul pe chat, puteți să intrați voi și să vedeți despre ce este vorba. Bun, Aptos, Daniel, te uiți peste Riot aici, Daniel. Doamne ajută, n-ai ajutat foarte mult să nu te iei după haters, zice cineva aici. Am mai explicat asta cu hate-ul. Haterii de fapt mă ajută. Deci oricine ar da hate din orice direcție, din orice, nu-s genul ăla de om, adică să mă las condus de hate niciodată, pentru că știu cine sunt. Adică știu ce am zis, știu cine sunt. Nu sunt perfect, am mai zis asta, am făcut și greșeli. O să mai fac și greșeli, învăț. De fiecare dată încerc să învăț câte ceva. Încerc să dau înapoi cât pot. Toate lucrurile pe care le-am zis aici au fost gratis, chiar dacă poate nu trebuiau să fie. Îmi place foarte mult comunitatea și dau aproape tot gratis, adică tot ce am. Plus că din banii pe care îi câștig și din zonele de sponsorizări o să dau și înapoi. Asta am zis. O să avem $5.000 în decembrie. Vreau să văd cum și unde, cum vor fi făcute. În 2500 cel mai probabil va fi în cripto și restul, nu știu, abonamente în Patreon, aveți Patreon și multe altele care vor veni. Ok? Plus, nu vreau să zic astea publice, dar mai și donez pentru chestii caritabile. Bun, mai departe. Băieții de pe Catacomb, nu la Florin mă refeream prin comunitate, ci la unii dintre oamenii de pe chatul lor. Ok, deci nu te referi la leadership, te referi că unii din comunitate, dar nu știu ce înseamnă neapărat toxicitate. În cripto, toxicitatea e la ordinea zilei, știi ce zic? Bun, fine LOL-ul, cu toate că au adus multe schimbări, dar probabil tot toxici au rămas și e fun când doar te joci for fun și nu pui suflet. Ranked mai greu să nu cedezi la un moment dat, zice cineva aici. Poate sunt toxici din pricina jocului, abar n-am. Nu știu, eu nu sunt jucător, adică nu sunt jucător, nu prea mă joc, nici n-am timp să mă joc jocuri în general, dar știu că mulți oameni fac asta, am și prieteni care se joacă mai ales League of Legends și le-am și dat jocul celor de la Catacomb și au zis că da, adică au rămas impresionați de joc. Bun, Daniel, pe ce platformă investești în acțiuni? Dă-ne și nou un hint, te rog. Ai eToro jos. eToro e pentru investit în acțiuni, nu e pentru tranzacționare, o diferență. Ok? Dacă vrei să tranzacționezi, trebuie să găsești altceva pe tranzacționare. Dacă vrei să faci buy and hold, ai eToro jos, faci buy and hold fără niciun fel de problemă la cei de la eToro, care e un broker reglementat. Poți să te uiți și tu pe internet. E reglementat la nivel de Uniunea Europeană, deci nu ai niciun fel de problemă să tranzacționezi pe eToro. Bun, ai linkul jos pe eToro. Bun, mai trebuie să aduc bani de acasă, zice aici Run Build 001. Păi și la investiții, nu? În general nu trebuie să investești și cu bani de acasă. Acum, cât îți permiți, că nu o să-ți iei de la gură ca să faci investiții. 55% au vomitat, e puțin, da. Pe Twitter, uite, hai să ne uităm cât au fost pe Twitter aici. Pe urmă intrăm puternic pe analize, mergem pe danielniță.ro. Prețurile stagnează momentan. Bun.
Ia să ne uităm pe Twitter aici. Deci pe Twitter, foarte interesant. Uite, vezi, de-aia le-am pus de 2 ori. Dacă ne uităm aici, mergem un pic mai jos. Un pic mai jos. Unde era acel pool? Uite aici, vezi? S-au uitat pe tastatură până acum. Dacă mai ești deja o reacție. Bun, 75,8% au zis da. Cum se face că pe YouTube? Deci mi se pare interesant rău de tot. De ce aici avem 75,8%? Nu doar 24,2 din 1200 de voturi, ceea ce e puțin. Hai să ne uităm aici. Deci aici avem 1500 de voturi, aici sunt da 56% și nu 44%. Bă, cum e? Cum e? Voi nu intrați pe X? Adică voi nu sunteți pe X, cei care se uită pe YouTube? Deja sunt șocat un pic că e așa mare discrepanță. Adică în momentul de față la acest pool. Care să fie reacția? Aici ziceam, băi, arată foarte bine asta din perspectiva faptului că da, mare majoritate trebuie să renunțe sau să fie pe cale de a renunța ca prețurile chiar să aibă o reacție. Dar dacă ne uităm aici pe YouTube pare că nu, pare că se țin bine. Gândacii de bucătărie, adică noi, pare că ne ținem bine, vreo 44% dintre noi, nu s-a vomitat încă. Și cei care au vomitat, chiar dacă au vomitat, au șters, s-au ridicat și au luat-o din nou la cumpărare. Bun. Mai atinge e-gold $60. Sunt șanse în continuare să atingă $60 e-gold, dar ai nevoie de o ridicare a pieței overall ca să poți să facă asta. E-gold de capul e improbabil să facă asta. Dacă vine o secțiune de lichiditate pentru toată piața, o să facă 40-60 zona respectivă. Bun, sunt mulți boți pe Twitter, da, dar boții nu votează de obicei. Risk ratio, cumpără de toți banii de pâine și așteaptă următorul salariu. Bun. Mai departe, zi, Daniele, dacă mai ajunge e-gold la 60. Am zis mai devreme. Am zis. Pe YouTube le e rușine. Nu cred că e rușine, că tot anonim este acest pool. E foarte interesant. Unii nu intră pe X că nu-l suportă pe Musk. Am înțeles. Ce contează dacă e Musk sau nu-i Musk? În spate toți miliardarii sunt, înțelegi, toți au câte ceva. Pentru că aici comunitatea chiar te urmărește și e mai educat. Da, dar mă urmărește și pe Twitter. Asta zic. Cum pe Twitter e așa și pe YouTube e așa? E interesant de văzut. Adevărul e, stau puțin pe X Twitter aici. Da, acolo sunt toate știrile totuși. Da, dacă nu ești conectat, să zicem, la regiunea de știri și ești conectat doar la partea asta de YouTube, poate da. Da, doamne, aici până la final de o veșnicie, exact, de 44 de luni este Costi aici, membru, chiar din 2019, nu? Cred, 18, undeva pe acolo. Tu și cu botezatul ce mai purtați așa fularul? Da, facem așa. Bam, facem așa o chestie. Bun. Te ascult cu drag de mai bine de 5 ani și te-am recomandat tuturor. Îmi place perspectiva ta și cum privești psihologia în piețe. Am mai zis, asta contează foarte mult. De asta nici nu intrăm pe grafice. Avem 1 oră și 49 de minute. Și o maimuță poate să cumpere. Ok? O maimuță ce nu poate să facă este să gândească cum să cumpere, de ce să cumpere și cum merge piața. Înainte să apese butonul. Ok? Și o maimuță poate să cumpere ceva din piețele financiare. Ce părere ai de Monad? Am zis răspunsul despre Monad. De ce avem nevoie de încă un layer 1? Zi-mi tu, de ce mai avem nevoie? Bun, vreo 4 Daniel Niță mi-au dat follow pe Twitter. Da, deci dacă vă dau follow, probabil nu sunt eu. Evit să dau follow pentru că sunt foarte mulți bots sau mesaje dacă primiți de la mine. Nu sunt eu. Intrați și în secțiunea de Discord. Deci aveți secțiunea de Discord aici. Intrați, puteți să vă ajutați între voi, puteți să discutați între voi. Aveți aici tot, da? În Discord aveți link-ul ăsta, apăsați pe el, bam, vă duceți în Discord. La fel ca la cei de la Catacomb, pe care l-ați văzut pe site mai devreme. Bun. Cum vezi BTCD să evolueze în lunile viitoare? În jos îl văd în lunile viitoare. În comentarii sunt mulți care așteaptă e-gold peste 60 și eu după 4 ani de așteptare nu mai am nicio speranță. Ori la 0, ori profit pe e-gold. Adică ești într-o extremă în mare parte. Păi cu e-gold e greu. Odată ce a picat sub 10, e complicat să aibă o revenire de aia super spectaculoasă. Poate să ducă la un 50-60, cum am mai zis-o și din trecut. Mai sus e foarte complicat să se întâmple pentru că sunt mulți backholder care de-abia așteaptă să scape de bag, știi? La fel ca restul. Și o să fie greu, chiar dacă vine o lichiditate mare, să poată să împingă atât de mult. Dar într-o zonă de lichiditate favorabilă, un 5x adică ar putea să facă e-gold. 0 șanse să ajungă la 60. Și am mai văzut cazuri în care era Cardano la 1 cent și erau 0 șanse să atingă $1 și a atins.
N-a zice că 0 șanse, numai că cu cât stă mai mult în jos, cu atât șansele se diminuează, asta e clar. Dar Solana o vedem la stele. Problema cu Solana, și v-am mai zis-o, este tokenomics-ul. Păi vedeți acum cât e capitalizare. Capitalizarea Solana e acum cât era la all-time high, peste $300. Na. Pentru că ai inflația pe Solana și face ceva, dar ai și inflația respectivă. Deci nu poți să te aștepți ca Solana să-ți urce super mult, gen la 1000 peste noapte. Poți să ducă în 2 ani, în 3 ani, habar n-am. Poți să ducă spre zona aia dacă rămâne relevantă. Problema ei este inflația. Problema pe care ETH nu are atât de puternic, deoarece are acea, chiar se tinde un pic spre deflație, dar nu e încă în deflație. Și asta ar fi un lucru bun. Toată lumea zice că store of value e Bitcoin, dar dacă Ethereum intră în deflație, atunci cine mai e store of value? Vom vedea. Poți să-mi răspunzi, te rog, da, am 40% în ETH și am mai puțin în Solana. Okay. Solana a fost la timpul ei, acum nu mai e. Bun, eu nu intru pe X, aici simt că găsesc știri mai bune. Da, aici oricum le discutăm pe toate. Hai să mai mergem la un overview aici. Intrați pe danielniță.ro, vă pun imediat danielniță.ro, vă pun aici, bam. Butonul de like dacă vă place, nu vă oblig, nu v-am obligat niciodată, informația oricum am dat-o, indiferent dacă sunt like-urile sau nu. Okay? Da, le găsiți aici butonul dacă vă place. Bun, mergem pe danielniță.ro, cum v-am zis mai devreme, și avem acest dashboard gratuit. Vă trebuie să faceți doar cont, atât tot. Dacă vedem aici total market cap 1.52 pe urcare astăzi, problema e de volume. Volumele în continuare sunt mici pe această urcare, un minus 1.3, chiar în scădere volumele. Vrei să vezi volume mai mari, mai ales mâine. Mâine e joi, știm foarte bine că suntem predispuși la o corecție. Vrei să vezi neapărat niște volume bune pe urcări, nu pe corecții, ok? Altcoin market cap un 924, 1.41 pe urcare, dominanța BTC-ului 0.37, dominanța ETH-ului un urcare aici frumos, în timp ce dominanța BTC-ului scade. Cred că vom asista la asta în continuare aici. Cred că după momentul ăsta de upgrade, cred că după ce am văzut QT-ul că se oprește, și toate lucrurile astea, toate instituțiile care vin din spate și vor face lucruri bune pentru ETH, cred că ETH mențin asta. Bă, pot să greșesc. Cred că mențin asta în continuare. ETH va performa mai bine decât Bitcoin în perioada viitoare. Okay? Cel puțin din ce văd eu aici. Bitcoin 93.000, o urcare din zona aia era data trecută pe la 86, v-am zis că se duce la 93, că va rejecta 93, că se duce înapoi, s-a dus și acum s-a dus la 93. Întrebarea e aici bottom sau nu? Imediat vom discuta. Sunt șanse, având în vedere că încerci să urci peste zona de 93.000 și ai făcut un minim în urcare. Problema și ce nu-mi place este volumul în momentul de față aici. Apropo, acum dacă apăsați pe Bitcoin, puteți, nu e încă 100% făcută, o să fie în perioada viitoare, o să aveți și pagină dedicată pentru fiecare cripto, unde prima dată o să fie 10 criptomonede aici, dar o să puteți vedea prețul cu o zi de delay, desigur aici pe un grafic, capitalizarea, reacția pe o oră, schimbarea de preț pe oră, 7 zile, toate cele. Bun, așa o să fie și la acțiuni și la tot, o să fie foarte interactiv, foarte interactiv acest site. Ethereum 3128 a picat și asta vă ziceam, dacă Bitcoin face un nou minim, Ethereum probabil nu va face, nu a făcut nici Bitcoin, ceea ce este bine din punctul meu de vedere. Vă ziceam de Bitcoin că de la 100 EMA, de obicei are urcări de 30% în medie, parcă nici data asta nu este diferit, iar finalul de an ar putea să fie unul pozitiv pentru BTC. XRP-ul vedem la $2, a rămas aici de o eternitate, BNB-ul peste 900, destul de bine, n-ai cum să te plângi la BNB, n-am ce să mă plâng la BNB, adică BNB mi-a ținut portofoliul extrem de bine în perioade grele din piață. Solana, n-am ce să mă plâng de la Solana, mi-a ținut portofoliul foarte bine, nici la ETH n-am ce să mă plâng, la Bitcoin nici atât. Doge, Cardano am foarte puțin. Da, pe Cardano, Dogecoin și asta cred că foarte puțin undeva în portofoliu, nici măcar nu e vizibil. Bitcoin Cash n-am, 598, dar după cum vedeți aici urcă pentru că avem această discrepanță între OGs, care e adevăratul Bitcoin, și mulți au ieșit în Bitcoin acum vor să pompeze orice altceva odată ce au scăpat de Bitcoin. Hyperliquid 34, ăsta care ar veni sub 25 din nou, aș vrea să construiesc o poziție long term în Hyperliquid, dar 25-20 ar putea să fie, încă am răbdare, vom vedea. Data trecută s-a dus unde am zis că o să se ducă și n-am putut să iau sub 10, dacă mai țineți minte. Dacă ne uităm la frică,
Frică aici undeva la 22, tot în frică, deci în frică, am fost în frică, ne-am întors, deci n-am ieșit din zona de frică, chiar dacă Bitcoin e la 93.000. Piața e fricoasă, bounce, dar probabil va rejecta, nu asta vedeți pe internet în momentul de față, iar capitalizarea de-abia a făcut un mic tick aici. Dacă uităm pe S&P 500, pe verde astăzi stă stabil, 6859, șanse mari să vedem 7000 după FOMC sau spre FOMC, din punctul meu de vedere, ok? Deoarece nu prea mai ai ce să deturneze, plus Jerome acum nu știu dacă va mai fi atât de hawkish chiar și la o tăiere, pentru că ai văzut piața muncii privată că e în cădere. Dow Jones-ul corectează, Nasdaq cu 0,24, TLT-ul un pic pe urcare și aurul 4200 stagnează, aici era picat. Să stagneze în regiunea asta ar fi bine, după cum ziceam. Mergem și individual să vedem ce se întâmplă aici. Extreme fear, frică extremă și pe bursă. Deci și pe bursă și pe cripto vreo lună de zile suntem în zona asta de aici. Ăsta a atins chiar un minim în 6 pe 21 a 11, dacă vă vine să credeți așa ceva. Iar cripto a atins 10 pe 22 noiembrie. Incredibil. Incredibil, ambele în frică, una în frică extremă și în cripto am fost în frică extremă, nu știu, vreo 2 săptămâni. Aici istoric, mai mult de 3 zile n-am fost niciodată, ok? Deci noi ești în frică extremă cu S&P-ul la 6859, vai de capul meu. Deci asta, din punctul meu de vedere, ai o divergență. S&P-ul stă bine, extreme fear. Asta zic, nu are sens. Plus, la fel și aici în cripto. Mulți vine bear market, un short squeeze pe vine. Un short squeeze pe vine. Întrebarea e când și cât de mare va fi. Discutăm imediat pe grafic aici, deoarece acum shorții devin foarte agresivi la nivel de poziționare aici pe zonele astea și au văzut că a mers primul short de la 93-94 și acum încearcă din nou să shorteze regiunile astea de aici și adaugă la shorturi. Așa cum adăugau și la longuri în trecut și am văzut ce s-a întâmplat, nu? După. Acum ar putea fi foarte aproape de un short squeeze și plus că lichidările sunt mari pe la 107-110 mii. Nu știu de ce market makerii n-ar vrea să ducă prețul în regiunea respectivă să lichideze. Pentru că lichidările ați văzut sunt din ce în ce mai mici, din ce în ce mai mici la nivel de long, alcurile nici prea mai au juice în ele la nivel de lichidare. Bun, hai să mergem pe cripto separat să vedem ce se întâmplă pe criptomonezi. Bun. Dacă ne uităm aici, ENA în continuare bine, 0,28 n-am mai adăugat. Vreau să văd dacă bată mai sau mai corectează. Dar o să mai adaug la anumite criptomonede în perioada viitoare. Nu mă grăbesc. Mai am 10% lichiditate. Nu mă grăbesc prea puternic. Polkadot-ul 2.33 în continuare urcase și el un pic, bam, i-a dat înapoi o corecție în cap. Ce mai vedem aici? Lido 0.64, ar putea să facă o surpriză bună în perioada viitoare. Lido, Ondo undeva pe la 0.5, Agwell undeva la 0.4, 0.3, acolo ar putea fi interesant. Hyperliquid pe la 25 ar putea fi interesant. Asterul vedem din nou peste $1, dar am văzut că a picat un pic sub zona de 1, nu este extraordinar. Trebuie să recapte neapărat 1.10 aici, destul de rapid. Am văzut că a oprit, zicea cineva pe cea data trecută, că a oprit buyback-urile până pe 10. Nu mai e mult până pe 10. XMR-ul 409, Solana, Pepe, AMX-ul, vedem planețelele care tot se învârt aici, planete în jurul sistemului solar. Zcash sau Chainlink. Chainlink-ul care se ține întotdeauna bine. Vreau să mai adaug aici cu timpul. 1441, asta între monedele bune în care probabil instituționalii vor veni. Hyperliquid la fel, cel mai probabil. Ethereum cel mai probabil, același lucru. Penguin vedem aici pe la 1.1, a fost ieri 1.2, a avut o urcare și ăsta cred că odată ce Ethereum își va reveni vom avea ceva urcări și Solana. Tinde și de Solana că e între două. E și între Solana și e și între Solana și între ETH. Cred că pe Solana e acest Pengu Coin, iar pe ETH au NFT-urile, dacă țin minte bine. Nu cred că și-a terminat aici, să zicem, ciclicitatea de urcare încă, dar are o corecție destul de mare când vom intra pe grafici. Până și TIA a urcat 0.64, cred că a fost sub 0.6. Aici probabil o să mai încerc un buy cu ideea că o să ies din această poziție, o parte din ea deoarece o să devină prea mare. În momentul când poate urcă peste 1.5, 1.7 la un moment dat în timp o să vreau să mai reduc, poate și pe minus, nu e niciun fel de problemă. Fetch 0.26 pentru Fetch, pare că găsește un mic bottom în regiunea asta aici. Fetch de altfel în continuare un pic moarte, un pic moarte, cred că așteaptă FOMC-ul să vedem ce se întâmplă acolo. SUI 1.67 nu-s convins încă de SUI, am vândut ceva din SUI destul de bine undeva la 3.5, 3.8, $4 pentru SUI dacă mai țineți minte. Acum aș vrea să recapăt sub $1. Dacă îmi dă din nou sub $1, SUI cred că va rămâne relevant. Din nou, dacă e ceva care instituționale probabil vor veni, e SUI, din nou pe SUI.
E și Solana, dar Solana fair value, dacă la Ethereum fair value e pe la 4500-5000, pentru Solana fair value în momentul de față e sub 100. Poate un 50 dacă e să o luăm așa pentru Solana. Acolo ar fi fair value de acumulat din punctul meu de vedere Solana. Aici mi se pare încă sus. Nu înseamnă că va atinge imediat 50. Poate să se ducă din nou spre all time high și de-abia apoi să vină spre un average. Dar average-ul real pentru Solana ar fi un 50 la nivel de ce face acum. Ok? Mi se pare prea sus pentru ce face și Ethereum prea jos pentru ce face în momentul de față. Bun, hai să ne mai uităm și pe 7 zile cum stă treaba. QNT-ul a revenit bine aici, QNT-ul se ține 95. Asta pare că are zonă de acumulare destul de clară, mereu când pică sub 80. Pare că are o relevanță bună de acumulare. BNB-ul care pe 7 zile e pe verde. Etena trebuie să vedem și pe astea care sunt pe verde pe 7 zile. Probabil asta vor conduce și în viitor. Pengu care aici pe verde, Bitcoin Cash-ul cum ziceam mai devreme. Arbitrum dă semne un pic, pe 7 zile n-a mai corectat. Sky, aici ăsta totuși e foarte volatil. Ziceam de SUI, aici el pe verde. Pump Fund, care și ăsta are revenue, adică și mai și recumpără din monede. QNT, am zis, AAV, din nou destul de bine pe verde, aici la fel undeva la 4,8. Bun, dacă ne uităm la top 200, imediat. Bun. Dacă ne uităm la top 200, la top 200 destul de mult verde, avem BIM 0034, sub 003 m-ar mai interesat ceva BIM, nu cred că și-a spus ultimul cuvânt BIM, din nou și BIM ar putea să fie relevant pe gaming 2026, vedem când se listează în septembrie, nu? GTA, acum l-au făcut un pic de cheie. Teta aici, care o să fiu forțat să mai au o poziție în ea pentru a duce media în jos, dar ulterior o să vreau să scap din ceva poziție din Teta, adică să rămân cu destul de puțin, deoarece a fost o performanță slabă pentru portofoliul meu această monedă și nu vreau să țin pierzători. ZK-ul, dacă ne uităm la el aici la 0037, în continuare și ăsta cred că va fi unul dintre câștigători mai devreme sau mai târziu. E destul de important pentru viitorul ETH. Ăsta va rămâne relevant, cel mai probabil. Mi se pare o capitalizare mică pentru ce vrea să fac. Azi în 7 zile. Pe 7 zile Turbo, Super, Comp, Farcoin-ul nu se lasă. Chili, ziceam Turbo, WMX-ul, Fluid, aici BAT și Walrus. Un pic e-gold, uite unde e, 7.5. N-are niciun fel de... Nu știu ce să mai aude, mai face Benny acel stockpile, acea rezervă de e-gold, ceva, să mai aude ceva, nu știu, că n-am mai urmărit, sincer. Poate voi știți mai bine ce se mai întâmplă aici cu e-gold, dacă se mai întâmplă ceva. Syrup undeva la minus 19, probabil o să stăm până la închiderea bursei americane, la ora 10, ora Olandei, ora 11, ora României. Pe 30 de zile, nu știu dacă e relevant, Walrus-ul corectează, îl vrem un pic mai jos, sub 10 cenți. Ăsta ar putea să fie unul dintre acele hidden gems dacă ai risc în sânge. Mai vorbim când ajungem pe grafice, că sunt câteva, de la Bio, de la Walrus, sunt câteva care ar putea avea un risc reward bun, dar la nivel, să zicem, de risc mai ridicat. Bun, dar întotdeauna dau acest disclaimer că riscul e mai mare pe astea ca să nu puneți casa pe ele. Bun, Google 1,69, 321 de dolari, destul de bine, bursa împărțită un pic azi, chiar dacă S&P e pe verde totuși, Nvidia e pe roșu, Microsoft e pe roșu, Micron e pe roșu aici, Berkshire, JP Morgan stă bine, sistemul bancar bine rău, Wells Fargo 3%, Citigroup undeva aici la 3,32%, Tesla 4,46%, ați văzut că Bării a venit și a zis de Tesla că domnule e supraevaluată, bla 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 bla. Taci bă Bării că tot ce se duce la 500 cum am zis, 505, o să vând ceva Tesla acolo, vom vedea. Vom vedea, dar pare că are targetul ăla peste 500. Nu cred că o să oprească până când atinge 500, iar S&P-ul e foarte posibil să facă o surpriză la 7000 plus anul ăsta. Doar ce sunt mulți shorts. Mulți shorts în momentul de față, după cum vezi în Extreme Fear cu S&P-ul la 6850, ar fi păcat, nu? Să nu execute peste zona respectivă de 7000 și apoi să facă o corecție, nu știu, la început de an, habar n-am, în primul trimestru. De ce se întâmplă după. Netflix-ul nu știu dacă a venit cu ceva știri aici, dar corectează 5%, cred că a fost și 7% mai devreme. Poate punem aici, în secțiunea asta, și niște știri, o dată apeși pe aia, vezi știri, bam, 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 bam. Trebuie să integrăm și mai mult AI în site ca să meargă bine. Deci faceți cont, puteți să vă logați cu Google, apropo.
Bun, pe calendarul economic îl aveți și pe ăsta aici, dacă vă interesează, puteți să intrați pe calendar. Aici, puteți să vedeți ce s-a întâmplat, da? O să aveți calendarul economic, când vorbește Jerome Powell, George Job Openings, asta o să vedem pe data de cât? Ia să vedem. Suntem aici pe 1, 2, pe 2, nu cred că a venit, n-au dat. Am văzut ISM Services PMI la 52, prognoza era 52, a bătut destul de bine. Aici, mâine, sper să vedem jobless claims, nici el jobless claims, cred că astea, nici pe astea nu pare că le vedem, că n-are nimic. Aici și apoi unemployment rate-ul nu-l vedem, asta nu e, asta o să fie mai târziu. Ok, să ele adăugate că aici ar fi trebuit să fie, adică vineri, da? Nu sunt. Sunt de-abia mult mai târziu. Puteți face și portofoliu, dacă apăsați pe zona de portofoliu aici. Vine Vanguard și ne salvează pentru altcoin season, improbabil. Vanguard, dacă va cumpăra pe astea mari, îți dai seama. Dar puteți să faceți și portofoliu de criptomonede și portofoliu de acțiuni, vedeți și average-urile pe care le puteți avea aici. E foarte important să vă țineți tracking record. Noi oricum am început de vreme. Noi suntem înainte, să zicem, față de restul investitorilor de criptomonede și vorbim despre macroeconomie și despre multe aici pe canal, dar puteți adăuga și aici din S&P 500. Aici puteți adăuga din top 1000 criptomonede, aici din S&P 500. Aveți și secțiunea de învaț, aici vor fi mult mai multe lucruri adăugate când o să am timp să le fac. În primul rând faceți acest chestionar deoarece vă poate salva bani, nu? Deoarece în profilul vostru de risc nu se poate câteodată popa cu ce investiți voi și atunci o să zici, băi, da, poate profilul meu de risc nu înseamnă că bag tot în altcoinuri, a? Aveți secțiunea de consultanță, o puteți lua de aici sau o puteți lua din Patreon. Cred că săptămâna asta am avut deja 4-5 persoane. Îmi puteți lua de aici. Săptămâna viitoare probabil nu, deoarece o să fiu plecat. A fost un an destul de dificil din punctul de vedere al piețelor, psihologiei și tot. Nu dificil să zicem că e dificil să zicem de parcurs pentru că s-au întâmplat extrem de multe lucruri și creierul o mai ia și el câteodată în alta. Da, puteți intra aici, aveți lucruri foarte interesante, puteți să-l faceți și pe telefon, dacă intrați pe telefon pe Safari sau pe Chrome sau pe ce sunteți voi, pe Android, pe iPhone, apăsați share la pagina respectivă, adăugați pe ecranul principal și o puteți pune pe telefon și o să puteți primi notificări. De exemplu, când a urcat Bitcoin ați primit notificare, când a urcat ETH ați primit notificare, 5% de obicei. Când vin date financiare importante, când o să vină FOMC-ul, bam, primiți notificare direct. Ok, că s-a afișat și apoi apăsați pe aia și vă duce în dashboard. Da. Bun. Mai departe, aveți toate linkurile aici, mergem imediat pe zona de analiză. Dacă vreți să mai discutăm despre ceva, orice credeți voi că e relevant, din politică, din geopolitică, din ce ați mai auzit voi, ceva ce vă neliniștește, ceva interesant, ceva, lăsați în comentarii și mă uit și putem discuta și despre chestiile respective, ok? Bun, dar întrebări bune. Aveți toate linkurile aici, aveți o promoție mișto aici, puteți reivindica până la 50 de grame de aur plus monede populare pe BingX. Aveți aici BingX, o să vă pun pe chat dacă nu aveți cont. Începe să-mi placă din ce în ce mai mult, au multe chestii interesante pe BingX. Îl aveți aici. Și puteți să vă înregistrați și puteți să participați la această promoție. O puteți vedea aici ce trebuie să faceți pentru promoția asta. Mi se pare o promoție interesantă, mai ales că acum este pe aur. Este pe haur. Bun, mergem mai departe. Mai avem aici Patreon-ul. Aveți reducere, nu știu dacă mai merge cu Black Friday, dacă nu o să vă pun unul mâine. Aveți aici tot, de la portofolii, la update-uri zilnice, la tot ce aveți nevoie, le găsiți aici. Aveți oferte pe Bybit, $30 dacă depuneți 100. Nu știu dacă mai e asta de Black Friday. O să mă uit să văd imediat dacă mai merge încă. Imediat. Nu s-a încheiat evenimentul ăsta. Bun, o să vă pun un link data viitoare, de fapt o să-l pun în descriere, în comentarii după. Aveți NordVPN-ul, chiar vă ziceam aici, chiar o ofertă destul de bună pe NordVPN. O puteți găsi. Aveți Trezor Ledger, aveți și XFi aici pentru criptomonede, aveți desigur și
partea de Ledger Trezor și multe alte lucruri. eToro ar fi trebuit să fie aici, asta e așa, nu știu ce s-a întâmplat cu eToro, nu mai e acolo. A plecat eToro din descriere, cred, imediat ne uităm aici și vedem, deoarece poate mulți nu știu unde să tranzacționeze acțiuni. Și apoi mergem strict la analize, nu știu, stăm oricum, poate vorbește Trump în 30 de minute, poate îl prindem, dacă nu facem analize, nu știu, 30-40 de minute până când se închide piața bursieră și apoi vă las, probabil ne auzim săptămâna viitoare. Bun, aveți aici, vă pun pe chat și eToro imediat, dacă nu aveți eToro pentru acțiuni, dacă vreți să începeți pe acțiuni. Pe acțiuni. Unde era? Unde era că l-am pierdut de tot. Bun. Bun. Aici, gata. Bun. Cam atât. Mergem direct pe treabă. 3126 pentru ETH. Dacă vorbește Trump, vă rog să-mi ziceți pe chat. Dacă e ceva, o să mai mă uit și eu să văd. Dacă e ceva aici. Ați văzut că încasările apropo de economie și macroeconomie, încasările de Black Friday au fost peste așteptări în 2025. Asta înseamnă că consumatorul american în continuare stă foarte bine, adică încă are capital de a consuma, ceea ce e bine. Asta nu-ți arată o recesiune în niciun caz, nu-ți arată lucruri nasoale venite în zona de economie încă. De asta zic că e posibil să mai ai un delay pe zona asta de recesiune și mulți cred că o să vină imediat. Bun, deci despre ce vreau să mai vorbim înainte să facem analiză. Aici aveți ceva. Grayscale Spot Chain ETF, 42 de milioane on New York Stock Exchange Day 1. Bine pentru ceva ca Chainlink și ați văzut că prețul urcă. Fusaka, cred că e Fusaka, nu știu, ambele sună bine, nu contează, ambele sună bine, contează că este un upgrade, bun. Au băgat o inflație dinamică aici, bun, eGold a făcut un mare hard fork, au crescut inflația anuală de la 5 la 8, s-au trezit târziu, a pierdut 800 de milioane market cap pe acest ciclu trist. Așa pare. Imobiliarele pe România, vreau să știu dacă crezi că o să zic același lucru ce am zis din 2022, dacă crezi sau scad. Probabil vor crește. Chiar dacă România o să fie într-un impas în 2026, nu cred că o să fie atât de mare încât piața imobiliară să scadă atât de mult. Maxim o stagnare, a zice. Aș vrea să scadă, aș mai cumpăra dacă ar fi să scadă, dar nu știu, nu pare. Pare că o să mai iei în primul rând o stagnare și abia apoi poate un pic mai târziu o corecție pe piața imobiliară românească. Încă n-a ajuns la nivelul ăla de saturație momentan. Dacă întreb și CPT-ul, unde ai investi acum? Dacă ai avea 200.000, o să zică top 5 România în momentul de față. Uite, întreabă-l pe GPT să vezi. În ce piață imobiliară, dacă aș vrea să cumpăr un apartament acum, în ce țară ar fi din punct de vedere al reward-ului, nu? Ca să iau un 5-7%. În Olanda, de exemplu, faci un 5%, 4%, poate chiar, iar în România poți să te duci până la 8% dacă cumperi un imobil și îl închiriezi. Deci cumva e încă atractivă zona. Că se va diminua într-un an, 2, 3, probabil, da, dar mai un pic până acolo. Plus că iau și mulți străini, da, să zic, poate românii n-au atât de mult capital, dar străinii încă vin și investesc în România destul de mult. Bun. Trump e live pe X, este? Imediat ne uităm dacă e. Dacă este, ne uităm. Ia să vedem. White House. Dacă zice ceva interesant. Dacă zice ceva interesant. Dacă nu. Ia. Să vedem. E ceva. Is under 1 year Biden. Nu știu, nu pare. The White House nu mi se pare, sau poate e. Nu știu, ia. Văd că e live aici, dar... încă nu e, încă l-așteaptă. Dar da, uite. Este, uite. Will begin shortly. Ne uităm dacă e. Dacă începe. Pare că ar putea. Între timp, hai să facem niște analize. Îmi ziceți voi dacă începe ceva de la Trump. Hai să facem niște analize aici. Începem cu ETH? Hai cu ETH. Băi, ce-mi place la ETH aici e ăsta. E chestia asta, dar nu vreau pe Bitfinex, vreau pe Coinbase, ok? Ca să vedem și volumele.
Asta era ideea de aici, făcută din Patreon, ok, ideea că ar putea veni până în range-ul ăsta și apoi corecta. A corectat până în 2790 deja, adică pe corecția asta de aici, doar ce ea era făcută când ETH era pe la 2934, însă că probabil urcă, n-a urcat 3200, s-a oprit pe la zona asta de aici de 3000 și un pic, a corectat 2741 și acum poate vedea că ai avut o reacție bună rău ieri, aproape un engulfing bullish aici pe această candele și aici ai continuare. Arată bine, ok? Arată bine. Volumele slăbuțe, vrei să vezi niște volum mai mari aici dacă vrei cumva să marchezi un subsol final, ai minimul urcare destul de bun. Ideea ar fi că măcar ar trebui să mergi pe această mutare. Hai să ștergem analiza din trecut, să ne concentrăm pe viitor. Ar trebui să 3371, ok? Destul de clar aici. Trendul s-ar putea schimba numai dacă iei ca suport 3371, 3561, ok? În regiunea asta de aici. Mai țin ochii să văd dacă se mai întâmplă ceva. Plus că ai și upgrade-ul Fusaka. Fusaka, da, deci Fusaka. Aici ai și upgrade-ul Fusaka. Puteau să pună și unul mai românesc așa ca să putem să-l înțelegem. Da, care ți-ar putea duce prețul chiar și în range-urile astea, dar nimic nu se schimbă la nivel structural până când nu reiei regiunea asta de aici. Ne uităm și la indicator imediat. Odată ce urci peste range-ul ăsta, probabil urmează de aici spre all-time high pentru ETH. E aproape de subsol? Da, este aproape. Mai poate face încă o mutare neașteptată doar dacă, de exemplu, rămâne în range-ul ăsta până pe 15, 16, 17 momentul ăla când probabil vom avea volatilitate. Dar cred că până atunci va fi aici. Și atunci vom vedea dacă mai corectează o dată înainte de o urcare mai mare în 2026. Poate cine știe vine mai rapid, poate vine decembrie, dar nu cred că în decembrie mai mult de 3600, hai 3800 ar putea duce. Adică mai mult de range-ul ăsta în decembrie de 3800 nu cred că ar putea duce momentan. Fără un pullback și apoi o reacumulare și apoi mai departe. Știm totuși despre ETH că începutul de an e unul bun. Q1, Q2, extraordinar. Anul ăsta n-a fost pentru că a venit Trump și a nenorocit. Dar dacă macro cumva se așează, ar fi foarte bine. S-a oprit QT-ul, ceea ce ne interesează. Da, s-a oprit QT-ul, parte bună. A venit upgrade-ul, ceea ce e extraordinar și ăsta. Și ar trebui să ai vânt din spate pentru ETH mergând înainte. Mai ai nevoie de niște volume pe care, după cum vezi, momentan nu le vezi aici. Sellerii s-au oprit, ok, dar volumele în niciun caz nu sunt la nivelul ăsta de aici. Ce îmi place e faptul că în continuare arată bine la macro. Se poate vedea, ți-a ținut range-ul ăsta, ți-a făcut un mic fake-out sub 2700 cu un wick aici și acum ți-a recuperat destul de rapid. Hai să vedem unde vin EMA-urile, înainte să înceapă Trump să vorbească, sper să vorbească de bine. Ai 55 EMA-ul la 3268 și ai 921 EMA-ul care vine în cutiuța asta. De obicei măcar ai retest aici, ok? Bullish numai dacă recapezi regiunea asta și atunci putem vorbi. Ia să uităm la RSI. RSI-ul și el e la un punct interesant, ți-a spart nivelul ăsta de trend descendent, bine. Nu cred că se va opri aici după cum arată. Pare că ar mai vrea. Chiar dacă poate, cine știe, mâine va corecta, cu toate că n-ar trebui, numai că e joi. Ulterior cred că RSI va veni și aici nou după ce a spart această linie de trend descendent. Stocasticul ne arată că e un pic high aici, e un pic sus, da? Și mâine e joi. Dar chiar dacă va corecta mâine, tot cred că va împinge mai sus până la final de săptămână, până duminică aici. MACD-ul ți-a făcut roșii acum destul de bine pe zona de cumpărători, destul de decent. Hai să vedem și weekly-ul, că ne-am uitat mai devreme la el, la weekly. Weekly-ul și el îți face din zona asta de semi-bear pe RSI, îți face un bounce, are spațiu de manevră destul de mare până în zonele astea, deci destul de bine. Ți-a resetat tot stocasticul, ceea ce era o problemă când era pe aici, s-a resetat de tot în zona de jos, a stat un pic aici, probabil se va întoarce în zona superioară. Bine și ăsta pentru un final de an bullish. Dacă te uiți și la MACD, pentru cel mai agresiv aproape din istorie, numai în 2022 ai văzut la Bitcoin și mai agresiv, pare că stellerii s-au mai epuizat și asta îți arată această candele. De obicei ai continuări. Deci 2, 3, 4 săptămâni ai putea să vezi aici de urcare sustenabilă pentru ETH, cum v-am zis și de data trecută. Data trecută v-am zis același lucru, că probabil va urca, va corecta înapoi. Am zis că nu va mai face nou minim, ceea ce n-a făcut. Putem să vedem că s-a oprit la 2726 și ulterior finalul de an probabil ne va aduce aici. Hai să ne uităm anual, unde stă ETH anual. Pe 365 de zile.
Ce trebuie să fac ca să închidă pe verde? Ca să închidă pe verde, aici momentan pe an e minus 6%, deci nu e atât de rău, da, 365 de zile. Ca să închidă pe verde, să închidă peste 3352. Băi, eu cred că va închide pe verde după cum arată. Dar uite ce an am avut aici. Asta pot să zică tot despre anul ăsta. Deci am avut o corecție în 1420 și am avut o urcare în 4915. Deci această candelă poate să zică în mare parte ce am experimentat noi aici în acest an. Durere, tată. Durere, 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 durere. Și aici arăta rău, vezi? Bam, ziceai că aici 119, următoarea candelă. Spulberare. Încă un an în lateral, spulberare. Aici, în zona superioară. Dacă te uiți pe 365 de zile. E ok, ETH aici. Dacă ar închide, eu zic că închide pe verde anul. Probabil o să fim aici să vedem. Înainte de Revelion facem un live. Foarte bine ar fi să închidă 3700. Nici asta nu exclud, după cum am zis mai devreme. Depinde de zona de volatilitate din perioada respectivă, din decembrie 16, 17, 18. Dacă ar închide aici, ar fi o închidere istorică pentru ETH. În momentul în care retail-ul ar fi exasperat. 3700. Deci nu ar mai fi închis niciun an peste zona asta de aici, în istorie. Okay? Peste 3700. A încercat aici, n-a reușit, a încercat aici, n-a reușit. Deci avea o închidere istorică și cred că se va încerca împingerea spre final de an la zona respectivă. Weekly-ul aproape de 200 moving average nu l-a atins ca data trecută. Aici l-a atins, aici l-a atins, l-a atins. Poți să zici că e un mic red flag, dar nu e ceva senzațional. În continuare arată bine. Ideea e că da, poate cine știe mâine dacă ne uităm aici pe timeframe-urile mici, poate mai împinge 3200, dar ulterior poate vezi o corecție în zona asta de 3052. Dacă ne uităm pe 1 hour. Da, 3060, 3052, poate 2997, vom vedea. Dar ulterior, cred că va veni la 55 MA, care vine spre 3400. Prima dată 3300 și apoi 3400 pentru ETH. Okay? Cred că e destul de clară analiza aici. N-am zis dacă crește, urcă. V-am zis destul de clar. The road is up, în opinia mea, măcar spre range-urile astea și apoi vedem. Hai să vedem și la Bitcoin. Da, să le comun. Am început să vorbească banditul. Ia uite-l. The Biden fuel economy prices, and I hate to say that because they were really not economy; they were really anti-economy. Și a strâns enoriași în spate. Horrible what they were doing to the costs, and actually making the car much worse. But these policies, $70 billion are now being invested in the American auto industry. Ford has announced it will invest $5 billion across its Kentucky and Michigan plants. Is that a correct statement? That's right. That's a lot, $5 billion. You could do more. Creating at least 4,000 new jobs. Stellantis announced it will invest $13 billion to expand its U.S.-based manufacturing by more than 50% and open new manufacturing facilities across the country. And I think a big part of that is also the tariffs. Because of tariffs, they're coming in. Not only the automobile industry, AI, we're leading China in AI, we're leading everybody in AI, we're leading everybody in everything. We have the hottest country right now. I will tell you, a lot of political people behind me, great political people, very successful political people. We have the hottest country anywhere in the world. 1 year ago, we had a dead country, and now we have the hottest country anywhere in the world. And it started from November 5th, but it also started when we did the tariffs, and we've had tremendous support on the tariffs. It's bringing in trillions of dollars of wealth. It's bringing in national security. And I've stopped 8 wars, and of the 8 wars, 5 of them have been because of tariffs and trade. So they're very important. And General Motors plans to invest $4 billion as it brings its manufacturing back to the United States from Mexico. After falling by 5%, U.S. auto production has surged by 10% so far this year. You know, I won the auto workers vote, but now even the head of the auto workers said Trump is the greatest president we've ever seen. And he happens to be right about that. But we're protecting our auto workers, and we're making it easier for every family to afford high-quality cars. In other words, we're bringing automobiles back and the manufacturing of automobiles back into this country. We lost 52% over the years, 52% of our automobile manufacturing. You see it, closed factories all over the place. Now they're all opening up. They're being, in most cases, they're being knocked down, and new ones are being built in their place. And a big beneficiary is the state of Michigan.
But South Carolina, even states that didn't really do too much with the automobiles, they're opening up plants. It's been amazing. So between automobile plants, AI plants, and plants of every other nation, really every other type, including chips, we're going to have a big percentage of the chip market very soon. Not because of the CHIPS Act, which was horrible and ridiculous, where we just gave these companies billions and billions of dollars and they just kept the money, but because of what we did with tariffs. They have to build. Uite-te la asta, mă. Îl vedeți pe ăsta din stânga de tot, aici? Ce față are, mor? Ăsta. Big percentage of the chip industry. As of about a year ago, 2 years ago, we had none. And now we're going to have a very big percentage when it all finishes out. So I'd like to ask Secretary Duffy to speak, and then Duffy Duck. Mr. Farley, and then Filosa, and Mamă, nu o să stăm să-i auzim pe ăștia. and Castrita. Vorbesc toți pe And rând. also we're going to ask some of our political leaders to speak, because let me tell you, they went out of their way. This was not easy. And people were brainwashed. This is a green new scam. And people were paying too much for a car that didn't work as well. And now they're going to have a great car that's going to be environmentally friendly, Cine e but ăsta? it's going to cost you a lot less, and it's going to work great. All of the nonsense. Abraham is Lincoln, taken out of so- the cars. So, Secretary Duffy, could you say a few Thank you, words? Mr. President. So yesterday at the Hi, cabinet Duffy Z. meeting, the President was talking about affordability, and the way that Democrats talk about affordability is a lie. Today is a perfect example of that. So these CAFE standards used what was contrary to the law. The Congress set a rule that says you have to look at combustion engines. Biden and Buttigieg actually did an analysis using... Edge. I'm sorry. Buttigieg used EVs and hybrids to come up with a 62 mile an Pete hour per Buttigieg. gallon standard, which I think the car companies will tell you is completely unattainable. So they spent a lot of money on technology trying to meet the unattainable standard, driving up the cost of a car, number one. And then number two, if they couldn't meet the unattainable standard, they had to trade for carbon, costing billions of dollars, and again, driving up the price of the car. So, Mr. President, what Democrats were doing were not making cars more affordable, they're making them less affordable. The consequence of that is going to be that more Americans can afford to buy a new car, which means they're going to be safer on the roads because of all the great new technology we have that save lives. So we'll have less death on American Bullshit. roads. These rules are going to allow the automakers to make vehicles that Americans want to purchase, not vehicles that Joe Biden Bullshit. and Buttigieg wants them Face to build. mașinile mai scumpe. This is important. But also this is important for American jobs. The more Și cars we americanul sell, aplaudă. The more jobs we have in this country. And so this is jobs, this is freedom, and this is common sense, Freedom. Mr. President. So thank you for your leadership. And I appreciate what the Senate did with the big beautiful bill and what we've done here today. So thank Thank you, you Mr. very President. much. Merci, Duffy. The bill is, it's something. It's amazing. Wait till the people see the benefits and the lower taxes that they're going to have, lower regulations. So, how about Ford? Mr. President and Secretary, all the important lawmakers here, competitors, today is a victory of common sense and affordability. We're very proud of Ford to be the #1 auto producer in our country. 80% of the vehicles we sell here we make in our country. And we Ford never era lack mișto în like 1970. many of our competitors. We're the #1 exporter, and we have the most auto factory workers. And this CAFE standard that is aligned with customer demand is the right move for a lot of reasons. We were #2 last year in EV sales. We were #3 in hybrid, and we're the leading brand for combustion. We believe that people should be able to make a choice, as you said, Mr. President, and we will invest more in affordable vehicles. This allows us to invest in affordable vehicles made in the U.S., which we will take the lead on, and will allow us to make vehicles more affordable. So thank you for making this step for all of you. Thank you very much. One of the other things we're doing, it's separate from this meeting, but I think everybody here would agree with it. If you go to Japan, Încă puțin și ajung la părul lui Trump în cap. Opa, i-au tăiat macaroana. Ce a făcut, mă? Nu mai are casă albă internet? Băi. Opa. Volkswagen. Ia stai că a Very revenit. small, they're really cute. And I said, how would that do in this country? And everyone seems to think good, but you're not allowed to build them.
and I've authorized the secretary to immediately approve the production of those cars. So you'll be able to buy they really are, they're actually, some of them are really beautiful actually. If you take a look, Honda, some of the Japanese companies do a beautiful job, but we're not allowed to make them in this country, and I think you're going to do very well with those cars. So we're going to approve those cars. Would you like to say something about that? Well, no, just that he never stops working, so even when it's on Asian time, he's calling me at midnight in the States. But he gave me the directive to clear the regulations on this, which we have. And so if Toyota or any other company wants to make smaller, more affordable cars, fuel efficient, we have cleared the deck so they can make them in America and sell them in America. Oh. Really nice and less expensive, and it really gives people a chance to have a car, you know, have a brand new car as opposed to... Ford, în loc să revoluționeze piața de mașini, îi ține Trump în mână. Ce face, mă? Thank you, Mr. President. It's a great day for us at Stellantis today, because it's the day where we see CAFE regulation reconciled with real customers' demand. Asta e grec That's sau? why at Stellantis we decided to invest to Jeep, Ram, Dodge and Chrysler $13 billion in the next 4 years, increasing production by 50%, delivering to the market 5 new vehicles and creating 5,000 additional jobs. That's because we believe in what you, Secretary Tafi, and all your team is doing in this country. We believe in growth, and we are ready to invest even more. So thank you very much. Thank you very much also for this great news of the K-Cars, which you are very interested in. Ia auzi, ați primit notificare de la Daniel Niță pe telefon. Ethereum a atins plus 5,12% în ultimele 24 de ore. You can start right away. Thank you very much, Mr. President. Thank you very much. Please. Mr. President, thank you so much for having me. We support your leadership for this issue that is so important to the auto industry. I'm here representing the hard-working men and women of Orion Assembly in Michigan. The facility, our manufacturing facility there is currently going through a retool. Da, nu pot. Build additional U.S. manufactured pickup trucks. Nu pot, nu. Adică, mai bine ne uităm la Bitcoin, care nu i-a plăcut ce a zis Trump aici. Pare. Mai bine facem analize decât să stăm așa iurea. O să mutăm ăsta aici ca să nu avem probleme de așa. Bam. Mai bine facem analize deoarece mai avem de făcut. Bun, până când se închide bursa 15 minute. Pică și ETH, se poate vedea aici pe ultima oră. Un pic. A atins chiar 3138, dar pare că nu-i place când vorbește Trump. De ETH am vorbit. Hai să vorbim de Bitcoin acum. Dacă ne uităm aici, vrem să vedem pe Coinbase, ne interesează 93.000. Reacția pe care te-ai fi așteptat de aici, de la zona de 100 EMA. A venit, vă ziceam că probabil nu va fi instantă această trecere, adică direct de aici, ci vei mai retesta de 2-3 ori această zonă. Ceea ce pare că s-a întâmplat. Putem vedea, a testat încă o dată sub 100 EMA, dar acum ar avea cale liberă, după cum se poate observa, înapoi spre 55 EMA, care la 98.000, aici, în regiunea asta. Hai să facem așa, ba. Ai regiunea asta de 98.000 unde e 55 EMA și desigur mai ai regiunea de 108.000 unde vine 21 EMA momentan. Deci o urcare aici spre final de an nu m-ar șoca din perspectiva asta și asta era ideea. Ideea era că eram aici, țineți minte, vă ziceam, probabil testăm 93.000, a venit retestul la 93.000, ca să mergem pe time frame-urile mici, a venit retestul la 93.000, v-am să nu vă ambalați, deoarece probabil va rejecta regiunea asta, vă puteți uita la live-ul precedent și ziceam că-s două șanse, fie vine, faci un minim în urcare, fie faci un dublu subsol, fie vine un pic sub range-ul ăsta. Ziceam că e o posibilitate să-l vedem un pic sub regiunea asta, dar n-au putut să împingă sellerii regiunea asta momentan sub, ca să-ți facă ce? O divergență bullish aici pe daily, ceea ce n-ai momentan. De obicei Bitcoin îți spune Batman cu o divergență bullish. Da, nu e neapărat nevoie, cum ziceam data trecută, dacă ține nivelul ăsta și apoi rei 93.000 ca suport, probabil pe termen scurt ai măcar un subsol local, ceea ce pare că asta vedem aici. Problema din nou vine din volume. Nu ai volume de buy atât de mari. Dacă ne uităm pe daily, slăbuț, iar asta și mai slăbuț la nivel de volume.
Asta să fie o problemă, dar odată ce urci peste 29, 55 MR trebuie măcar să fie testat, deci 98-99 de mii ar trebui să fie în cărți. Poate chiar săptămâna asta până la final, după cum arată aici. Ai și 200 moving gap și pe 4 ori. Mai sus vom vedea dacă poate ulterior până la final de an să vină 104-108, dar sunt șanse după cum arată momentan. Ți-a făcut bounce-ul de aici. Cât ar fi? De aici până aici ar fi un 22%. N-ar fi mult. Aici ar fi un 26%. 30% ar fi 112.000. Nu știu neapărat dacă poate atât de mult. Dar un average ar pe corecțiile precedente, pe urcările precedente din atingerea zonei de 100 EMA, cam alea sunt, le-am mai discutat, uite. Și aici a avut o reacție similară, ai mai testat de mai multe ori înainte să urci 33%. Le-am discutat data trecută, vă uitați la ele. Ne putem uita și aici, prima dată când atinge 100 EMA, după urcare, ai avut 50%, ulterior desigur n-a mai ținut a doua oară, deci dacă face bounce și apoi se întoarce la 100 EMA, poți să ții resuflarea, dar cel mai probabil va sparge zona respectivă. Aici ai avut un 42% în 2018. Totul sunt doar 3 cazuri, nu sunt 50 de cazuri aici, dar pare că și data asta nu e diferit, cel puțin momentan. Deci, 2 secunde să beau niște apă. Deci ideea rămâne, probabil ulterior aici vom vedea și aici, posibil din nou să revină ceva selleri. Dacă ne dăm la RSI-ul din nou în zona de bear, nu chiar cea mai agresivă zonă de bear, deoarece am mai avut și 2020, cumva arată ca un 2020, de ce? Arată ca un 2020, te uiți pe histogramă. Aici ca să vezi situația. S-a întâmplat. Nici măcar în 2020 n-ai avut așa ceva. Ai avut 2021 de-abia, mai, la nivel de vânzare. E o vânzare istorică aici, la nivel de împingere a prețului. Se poate vedea până în minus 3878 pe histogramă. N-ai mai niciodată histogramă aici, la nivelul ăsta. La fel ca la ETH, pare că sellerii sunt epuizați și e normal să fie epuizați. RSI are spațiu de manevră înapoi în regiunea asta, măcar o perioadă, și asta s-ar traduce cu zonele respective. 98, 99 și ulterior poate 106, 108. Pentru Bitcoin ne uităm și pe anual imediat. Dacă ne uităm aici din zona asta, la fel stocasticul ți-a dat tot înapoi, ți-a resetat. Deci în zona în care poți să vezi reacții, după cum am zis, 30%, în zona superioară, deci cumva e bine. Cumva arată bine, cel puțin pe termen scurt, poate median, cu acest minim urcare. Mai e o șansă să vezi asta, vom vedea dacă asta va fi mutare și de-abia apoi 109. Vrem să ne mai uităm un pic acum pe 365 de zile. Ce trebuie să facă Bitcoin dacă ne uităm pe 365 de zile ca să închidă pe verde anul? Da? Deci ca să închidă pe verde anul, mergem pe 12 luni, direct că tot aia e. Aici nu e departe, nu e departe, putem să vedem același lucru și pe Bitcoin aici pe anul ăsta, 74.000, 126.000, totuși ești bine. Poți închide un an istoric pentru Bitcoin dacă închizi peste 93.6, adică poate să vină, dacă închizi peste 94.000, give or take, da, 93.6 ar fi suficient, a închide verde, un an istoric tot peste regiunea asta la închide. Eu cred că o să-l închidă, da. Probabil foarte aproape de regiunea asta, de peste 100.000. E foarte posibil că o să închidă anul peste 100.000, după cum arată aici. Volumele din ce în ce mai mici. De ce zice lumea că-s mai mici? De ce se miră lumea? Păi de ce te miri când ai ETF-uri? Nu? De ce te miri că ai mai puțin volum pe spot când ai ETF-uri din toate zonele? Bun, deci dacă ne uităm aici, arată bine 55 MU ca target. Țineți-l pe radar, 99.000. Pe termen scurt tot nu pare că va da înapoi neapărat, pare că se va duce prima fază 96 și poate pe urmă va da înapoi. Arată bine, pare că joi nu va fi corecție, dar hai să vedem. Pare că joi asta nu vom vedea corecție, ci vom vedea aici continuare. O închidere astăzi peste regiunea de 92.000 cumva îți confirmă că ai putea să vezi mutarea. N-ai mai închis peste 21 EMA, de pe aici, de când ai avut fake-out, de prin octombrie, 26 octombrie, o lună și ceva. N-ai mai închis peste 21, ai încercat, rejectare și acum în sfârșit rejectare prima dată, minim în urcare și acum poți să ai ușor regiunea asta de aici de 99, 98. Bine, ajungem la altcoin-uri. Ce ne pregătește în zona de altcoin? Îmi pare că arată bine. Îmi pare că arată bine aici, având în vedere că ne uităm și la UST.de care ne-a arătat că probabil vom avea urcarea asta, imediat vă arăt. Face același lucru ce a făcut în trecut. Vorbeam și data trecută, dar dacă ne uităm aici, ai week-ul ăsta masiv, încă unul mai mic și acum din nou ești într-o scădere aici pe dominanță.
În continuare, cred că dominanța va închide anul ăsta undeva spre 57, după cum arată. 57, poate chiar 56, nivelurile astea de aici. Oare că lucrurile ar putea avea și ele, după cum ziceam, partea lor de iubire aici spre final de an. Ei pare că ar avea partea lor de iubire spre final de an și vom vedea după ce se întâmplă. Mountain și el un pic instabil aici pentru dominanță. Deci pare un pic bearish, atâta timp când nu reia 60, pare bearish. Hai să dăm USDT.D, ce ne zice? Rapid. Bun, bine ne zice. Dacă țineți minte data trecută, vă ziceam că asta vreau să văd. Această mutare, da, să ziceam că probabil Bitcoin va corecta din zona de 93.000, deoarece probabil vreau să văd asta. A venit retestul și acum ai zona asta de 5.91. Pierzi regiunea asta, repeți istoria pe care am văzut-o aici, repeți istoria pe care am văzut-o aici sau în alte cazuri, chiar și aici când ai avut două week-uri mai micuțe. Închis sub zona asta, următorul target ar trebui să fie mai jos, undeva spre 5.3 și spre asta înclin momentan, arată bearish. Arată bearish, arată că va veni înapoi aici. Deci după cum arată piața mai are de pus aici niște urcări, chiar și mâine ar putea după cum arată. Că arată că ăsta măcar se va tranzacționa aici, de aici va începe un bounce pe dominanță, ceva în genul ăsta. Okay. Deci arată bine. Hai să dăm total 3-ul. Total 3-ul foarte bine că ți-a ținut regiunea asta, minimul care, probabil total 3-ul 953. Face sens cu bounce-ul pe zona de altcoin-uri. Dacă ne uităm pe weekly, asta era ideea. Weekly în continuare nu este bearish, chiar dacă pare, nu e bearish deloc total 3-ul aici. Clar că asta e fără Bitcoin ETH, dar are big caps în ea, dar arată bine. Ai regiunea asta de acumulare macro, ai a doua regiune și ai a treia regiune aici. Toate în urcare, după cum se poate observa. De obicei, aceste pattern-uri duc la un breakout. Seamănă foarte mult cu aurul, vă puteți uita voi, dar la un scale mai mic. Seamănă foarte mult cu aurul din 2010-2020. Uitați-vă pe grafic și o să-mi dați dreptate. Ok? Și apoi a urmat asta. Aici. Dar să nu facem hopium. Ok? Bun, are de muncă. Trebuie să închidă peste 952. Dar ca pattern, oricine ți-ar face analiză tehnică pe total 3, nu poate să zică că e bearish până când nu-l vezi sub regiunile astea de aici. Sub week-urile astea de aici. Închidere. Și atunci putem vorbi de revenire aici. Dar nu pare asta la nivel de probabilități aici deloc. Adică nu pare asta. Dacă ne uităm pe monthly, același lucru, monthly-ul ăsta nu arată bearish. Din punctul meu de vedere nu arată bearish. Chiar că ai avut vânzările astea masive, n-a putut să ducă prețul la total 3 mai jos. Ăsta e un semnal. Bun. Ce mai vedem aici? Deci am văzut și dominanța ETH-BTC mă interesează. În continuare arată fitness. Arată bine în sfârșit. Hai să ne că a spart acest nivel de trend descendent. E acolo, okay? E acolo o altă chestie care poate să fie bullish aici. Ai nivelul de 0035 pe care trebuie să-l spargă, dar ulterior probabil 004. Vom vedea aici de la ETH-BTC și poate ulterior mai sus. Arată bine. Arată bine ETH-BTC aici, dar să nu facem jinx. Dar arată bine, arată că pare că aici ar găsi zona aia de minimum care și apoi ai putea vedea mai sus. Îmi place. Iar ăsta cumva a dat jumate înapoi și apoi ai putea vedea mai sus. Arată bine. Mulți ar zice că arată prea bine, dar arată bine. Arată bine, n-ai ce să zici. THD-ul la fel, probabil va fura din capitalizare 13% aici în perioada viitoare. Arată bine. Bun, hai să vedem ce urcă astăzi. Bitcoin Cash-ul nu arată rău, e un grafic bun. Chiar e un grafic bun, se poate observa. Probabil o face breakout peste 712, se face din nou aici, spre regiunea asta, de 1200-1300. Aici vedem acolo dacă face un minim în urcare din nou undeva pe aici. Deci dacă ai Bitcoin Cash și vrei să o tranzacționezi, aici din nou ai putea găsi niște ieșiri în range-urile astea de aici, 1003-1007. Ethereum în continuare destul de puternică, minim în urcare, probabil va veni în 35 de cenți, probabil va veni în 37 de cenți puternică. Link-ul am văzut că ETF-ul a prins destul de bine, minim în urcare. Bullish doar peste 17,5, dar începe să arate bine și nici ăsta nu e un grafic rău, ca să ne facem înțeleși la macro.
s-a atins nivelurile de beri de acumulare macro, se poate vedea încă din 2022, încă din 2018, asta e nivelul de acumulare macro pentru Chainlink, ok? Zonele astea. S-a resetat stocasticul, excelent, ok, bine. Acum ai niște bauri aici mari pentru Link, ai nivelul ăsta, 22-27. Îl spargi pe ăsta, se va transforma din nou, reacumulare macro și ulterior all-time high aici. Da, în continuare acumulez Link și am în portofoliu Chainlink. ZK-ul la fel, nici el nu arată rău pentru perioada viitoare. Minim în urcare, măcar un 5 cenți în perioada viitoare. Aici e foarte bine că ți-a ținut minimum de la 2.8, minim în urcare. Vrem să vedem acum spargea zone de 8 cenți și apoi putem vorbi de 20 plus de la asta la un moment dat în timp. Nu e rău, are încă utility ăsta și e fresh, e scos acum de pe bandă. Deci dacă vine în știlghea asta ar putea face niște surprize la un moment dat. 3142 pentru ETH, deci cumva confirm faptul că am putea vedea regiunea asta. Unde vine pe daily? Pe daily, da, am zis și în CME un pic mai sus. Deci aici va vedea ceva rezistență. BNB-ul 909 probabil va veni 950, nivelul ăsta de aici. Arbitrum 0.22, vom vedea 0.26 cel mai probabil. Poate chiar un pic mai sus. Vom vedea dacă ăsta e subsol aici pentru Arbitrum. Pe termen scurt pare că da. Țineți cont că așa au arătat graficele și în 2018, multe dintre ele, minus 92% nu e nimic pentru un proiect în primul stadiu. Important e să tot construiască și ăsta construiește. Adică un reversal ai putea să ai unul masiv la un moment dat pentru Arbitrum. Polkadot-ul slab, dar pare că va reveni în 2.8 după cum arată momentan. Destul de bine, 2.7, 2.8, 3.2, vom vedea nivelul respectiv. BIM-ul la fel și el înapoi probabil spre 0.04, 0.05. Aici sperăm ăsta să fie bottom pe el, chiar dacă aș mai vrea să mai acumulez un pic aici. Ok, nu mă plâng. TIA 0.64, o reacție bună cu un week aici, deci cred că da, până și TIA va veni înapoi în 0.78, poate 0.1, poate $1 în perioada viitoare dacă ne uităm prea departe de EMA-uri. Masiv, 55 EMA 92, 100 EMA 1.12 și 200 moving average 1.4. Ar putea urca până în 1.4. Hai să uităm la capitulare. E acolo, săraca, e acolo. Sui, ăsta e singurul care, să zicem, nu-mi dă încă încredere aici că am văzut bottom-ul, pentru că ai venit foarte aproape de nivelul ăsta și vrut un pic mai jos aici, Sui, pentru o confirmare de subsol. Ți-a rejectat 1.8, cum era normal să o facă. Mă convinge doar peste $2 ăsta. Momentan încă nu, din perspectiva faptului că RSI s-a oprit foarte aproape de nivelul ăsta și vreau să intre în regiunea asta roșie de capitulare. Nu înseamnă că nu pot să pună bottom aici, dar sunt sceptic încă momentan la el. PIS o să mai iau în perioada viitoare și ăsta arată bine pentru o urcare în regiunile superioare, 9 cenți, 10 cenți și pe urmă vedem dacă poate să rea din nou 20. A venit acolo cu Chainlink, dacă Chainlink va performa, asta va fi tras din spate de Link la un moment dat. Fetch 0.25, binișor și ăsta, probabil înapoi în zonele superioare. Solana 140, termen scurt 159, 160. Se închide și bursa imediat, intrăm să vedem. Mai avem câteva aici interesante poate. E-Gold-ul și-l pe verde, să-l vedem măcar în 9.210 și apoi vom vedea ce se întâmplă. Nu putem vorbi încă de bottom. Na, e cât de cât acolo, are testat zona din 2020 de la COVID. Deci o reacție aici ai putea avea un pic mai mare de la el. Atom 237, din nou într-o regiune în care poți să te gândești la un bottom. Week-ul ăsta îmi place. Dacă ar închide așa săptămâna ar fi perfect. Ar fi un doji foarte mișto. Aici după o corecție mare, de obicei după doji-uri de genul ăsta ai reacție măcar la 21 EMA, care acum vine la 3.5 pe el. Bun. Aurul să stea în lateral, arată un pic bearish aici pe weekly. Daily-ul la fel un pic bearish, ai cu el înapoi în 4039. 3956, trebuie să rămână un pic bearish, un pic, nu mult. Hai să vedem închiderea, în timp ce voi apăsați butonul de like. Bun, Bloomberg Live, imediat. Ne trage iar o corecție de aici până la 2300, ne reduce iar la realitate. Da, asta zic, să nu ne entuziasmăm, că ne-am mai entuziasmat și în trecut.
Azi din Bloomberg. Off from reclaiming its record high, but this isn't the sort of meaningful all-in, the pull oomph that we saw earlier in this rally cycle. Yeah, not a lot of oomph, if you will, but we will say there's more names in the S&P that are actually gaining some ground today, but it's kind of a weird market. I keep going. I think we're just waiting. Want to hear from the Fed, what insight they have into 2026, and kind of where we go from there. I just want to prove I don't only talk about cryptocurrency when it's down. Bitcoin today up 1.5%, above 92,000, close to 93,000. Opportunity crypto person. Yeah, we've been keeping a close eye on it, so worth repeating. Interesting to see that trying to bounce back, trying to reclaim some of that magic. Two interesting stories, though, to keep an eye on. Not a whole lot of movement in rates, but a huge downdraft today, once again in the dollar. And then also, you're seeing a huge bid higher in a lot of the bank stocks today, which also seems to be tied to what we've been seeing in the yield space here. As we head into next week, se închide cazinoul bursier. The Fed decision that most investors seem to believe will include a 25. Ding, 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 ding. The closing bells here in New York, and it does appear to be green across the screen, across the board. The Dow Jones Industrial Average up about 0.9% here on the day. The S&P 500 adding about 21 points, or about 0.3%. The Nasdaq Composite only up a smidge, and this is actually the story here. Big tech, the big laggard on the day. The Nasdaq Composite and Nasdaq 100 each only up by about 0.1 or 0.2% here on the day. But your outperformers on the day, and this should maybe provide some sort of comfort. Dow Transport's up 2% on the day, and the Russell 2000 up 1.9. Wow, some significant outperformance there. Hey, let's go back, though, to the S&P 500. I mentioned most names in the index higher today. 337 to the upside, remain 165 to the downside, one unchanged. And, of course, we talk about sort of what led that charge. It was energy. It was financials. It was industrials. It was consumer discretionary, all posting pretty sizable gains here on the day. But the big laggards on the day, you saw that in communication services, which is largely a lot of the companies like your Metas, if you will. You saw that in utilities, and you saw that in the S&P Infotech Index, which includes all the biggies, all those biggies here, down as a group by roughly about 0.4%. Now, speaking of the biggies, Carol, we are getting some earnings right now out of Salesforce. Yeah, we are indeed. So let's go through the numbers, folks. And let's go right to the forecast. Salesforce seeing fourth quarter revenue, $11.13 billion to $11.23 billion. And folks, that is easily above the street estimate. And that's probably why you're seeing the stock up about 6% here in the aftermarket. $10.91 billion is the estimate. Let me go back to the third quarter. Bun, mergem mai departe. Am văzut și închiderea bursieră. Eram la aur. Bun, mergem la criptomonede de urmărit. Poate vă interesează ceva pe zona de risc. Ne uităm la Pengu. Pengu. Hai să-l refacem acest grafic. Mâine vom face și mega market update în zona de Patreon. Mâine vom avea și call-ul de final de lună, început de lună, tot pentru cei din Patreon, probabil undeva după amiază. Bun. Dacă ne uităm aici, avem 008136, o regiune importantă de suport. Avem rezistența care acum vine undeva aici, undeva la 0015-0016, în ceea ce înseamnă Pengu. O reacție bună de aici. Acum vrem să vedem mai mult volum de buy. Vrem să ne uităm și la RSI, e cât de cât acolo, într-un range de bounce, la fel și Stochastic cu același lucru, iar la selleri nu mai sunt atât de agresivi. Ar putea să fie o regiune interesantă de bounce. În continuare, acest grafic nu e rău, din perspectiva faptului că ai minimul ăsta în urcare și regiunea asta, care poate să fie minimul în urcare și ulterior să-ți facă o mutare de genul ăsta de aici. Riscul e destul de clar să se întoarcă undeva aici, să rămână aici o perioadă, să stagneze, să facă asta. Ok? Cum a făcut, de exemplu, Etena, ceva similar. Dar în continuare putem să-i dăm speranțe aici la Pengu. E posibil până la final de an să-l vezi în 0016 după cum arată. Pamfan din nou a făcut bounce de aici, într-o regiune importantă, 00251. N-am intrat în Pamfan, am lichiditate cam scăzută, poate în viitor, la un moment dat, mai ales dacă pică sub regiunea asta, nu știm momentan dacă va ține range-ul ăsta de aici sau nu. O reacție bună momentan, dar vrem să urce măcar peste 0043 ca să-ți confirme un bottom. Walrusul, da, interesant ăsta, mai ales că e aproape să dea tot înapoi spre 10 cenți. Dacă va veni aici interesant, are și niște buyer, după cum îi putem observa, undeva spre 10 cenți. Pith
am vrut mai devreme, Hyperliquid. Și ăsta, uite, dacă e ceva care mă induce un pic în eroare la această creștere, ar fi Hyperliquid și cu SUI, deoarece Savența a rejectat 35 încă o dată. Acum, dacă urcă peste zona asta, ar fi extraordinar, 36,8 ca să putem vedea 44. Dar ulterior tot cred că vedem un 26-23 aici. Și aștept nivelul ăsta. Arată în continuare un pic de distribuție. Aster 106, reacție bună din un pic sub zona de 90 de cenți. E foarte posibil să-l vezi înapoi în 1.18-1.2. Dar din nou zona asta va fi una de rejectare aici. Vedem că n-am putut de mai multe ori nici măcar aici să putem urca peste regiunea. Dar începe să arate binișor zona asta de un fel de dublu subsol și reversal până aici în range-ul ăsta. După vom vedea dacă îți corectează înapoi, e foarte probabil, da. Arată binișor, dar vrem să ne spargă 1-2, în sfârșit să ține suport și atunci putem vorbi de zone superioare. Dar începe să arate cât de cât bine. Ne uităm și la super chat-uri imediat dacă am ratat ceva. Asta s-a dus la 0, aproape asta a fost, ți-a făcut un ciclu în 2 săptămâni, s-a dus la 27 și apoi la 0. Înapoi aici în range-urile astea. Poți tranzacționezi așa ceva. Bio, da, bio din nou unul interesant aici, în regiunea asta, undeva în 005, la fel și aici, 004, la fel și aici, 0043. Nivelul astea pare că sunt interesante de risc recompensă. Sell aici, sell aici, sell aici, sell aici. Ai vreo 3 zone. 4 pentru ăsta. De sell dacă ți asumi riscul în range-ul ăsta. Din nou la un nivel cât de cât decent de risc recompensă. Dacă ne uităm pe weekly, RSI ar mai putea corecta. Stocastic e cel bun de aici din regiunea asta. Interesant pe risc recompensă. Trump-ul, nu știu dacă e interesant. Pare că da, pare că va pompa iar în 76. ULFI-ul doar sub 10 cenți ar putea fi interesant. Novo Nordiscu, nu sunt convins de el, tot cred că 37-34 se va tranzacționa în zona aia înainte de a putea vedea o urcare mai mare. Ordi, din nou într-o zonă interesantă, ar putea vedea 5-7-7 dolari, habar n-am, regiunea asta de aici. Bun. Hai să vedem dacă au fost super chat-uri ca să nu mă înjure lumea. Ne uităm imediat la activitate. Imediat. Binance poate să-mi dea un desfășurător cu tranzacțiile, profiturile și pierderile pe ultimele 2-3 ani. Știu că îl ține anual. Știu că anual poate să-ți dea. Acum vorbește cu ei la suport. Vezi, poate găsesc și din trecut. Deci încearcă, pune o întrebare la suport. Știu că se mai poate în diferite cazuri. Dacă nu, tu declar cât ai. Dacă nu poți să iei de la Binance, pe urmă, dacă cumva ai probleme, statul se va duce și va întreba Binance. Dacă statul vrea să-ți ia banii, poți să dai în judecată. Statul zice, bă, n-am acele documente, că nu vor să mi le dea aia. Bun, crezi că Link mai are șanse la 80-100 dolari și PIT la 0,405? Da, ne-am uitat mai devreme la Chainlink. Din punctul meu de vedere, o reacumulare macro. Mențin că Link, atâta timp cât ține nivelurile astea și în continuare arată bine, îl vom vedea peste all-time high. Peste all-time, sperăm poate mai un pic mai târziu, că mai am ceva de acumulat la Chainlink la el. Dar dacă e mai devreme, asta e. O să marchez profit pe el în zona aia de 70, 80, 100 și atunci vom vedea. Dar da, are șansă pentru că are utilitate. Și are și ETF. Ce părere ai de XFI? Am răspuns la acest super chat. S-a listat într-o perioadă destul de dificilă, lichiditate slabă. Asta nu înseamnă că nu își poate reveni. Dar Daniel, aici până la final de o veșnicie am răspuns și la asta, așa este Costi. Ce părere ai despre Uniswap și BIM, te rog, și un target? Bun. BIM. Ne-am uitat mai devreme la BIM. BIM. Tot zona cât de cât speculativă de altcoins. Acest BIM-X, dacă îl găsim, pare din nou că va reveni în 0048. E bottom-ul ăsta, rămân la aceeași idee că da, zona asta de week probabil da, va face asta și asta sau probabil direct de aici, vom vedea. Dar e într-o zonă cât de cât interesantă. Problema, volume. N-are. Ne putem uita aici unde sunt volumele, știi? Adică trebuie să-ți vină ceva ca aici, niște volume de alea mari. Vezi o candelă de volum mare, vezi o urcare peste 0,5, 0,6, probabil ăla e bottom și ne vedem la 2 cenți după pe el. Și USD
Uniswap și ăsta pare că din nou e strâmtorat, va 7, 4, 8, 4, cel mai probabil zonele astea vom vedea aici pentru Uniswap. Din nou este într-o regiune cât de cât bună de reacumulare, Uniswap. Bun, mergem mai departe. Ce mai e aici de văzut? NIO mai scade, deci dacă da, ajunge la 4. Hai să vedem. NIO e singura acțiune pe care o am pe minus, în rest totul e pe plus. Am și retras 40% din portofoliu de acțiuni. Sperăm și de la NIO să vină și ea pe profit. Profitul ar fi undeva pe aici. N-a fost departe. N-a fost departe. 4,78, ceva de genul ăsta probabil de la NIO. Ați spart linia asta de trend macro de aici, de tot. Acum pare că vrea să o retesteze. Nivelul ar fi între 3,5 și 4,2. Zona asta ar fi pe NIO de aici. Okay. Și ceva de genul ăsta am vrea să vedem. Pare că mai are un pic de dat, dar nu mult. Undeva spre 4 cel mai probabil. Aici, undeva spre zona asta de 4,2, 3,6, din nou subsol și apoi probabil reacție de la NIO. Bun, mai departe. Daniel, poți să te uiți puțin pe Hart? Mai putem atinge 0015 Hart USD. Că momentan e 0022 și ți-a spart nivelul ăsta de aici, nici măcar n-a putut să țină zona asta relevantă. Momentan e cuțit în cădere. Ca să putem atinge din nou zonele astea 0013, 0012, trebuie să vedem în primul rând peste regiunea asta de 0038, okay? Aici. Și apoi putem vorbi. Momentan nu are lichiditate, după cum se poate vedea. Vrem să vedem peste regiunea asta și apoi putem discuta de un bottom aici în ceea ce înseamnă hard. Dacă poate atinge nivelul ăla. Dar momentan cam asta era ideea. Vom vedea dacă poate să ține nivelul ăsta să vină cu un bounce spre 004 de aici. Și atunci da, probabil va avea o reacție înapoi aici. Mai sus, mai greu și am mai discutat din trecut. Și am și vândut, după cum v-am zis, în zonele astea. O parte bună din hard. Bun. Mai departe. Mai departe. Ce mai avem aici? Mai avem ceva. Bun. Gobless America, cred că te referai la Trump Mircea, nu? Îmi presupun, membru de 41 luni. Puteți deveni și voi membru, aveți linkul mai jos. Tao și Aave, Sir Thanks. Tao și Aave în continuare puternic, probabil va rămâne relevant pe viitor. Uite cum arată, adică în continuare arată bine, chiar dacă a avut corecțiile astea, tot cred că se va tranzacționa aici, dar nu am marcat niciun fel de profit pe poziția mea de Aave. Arată bine structural la nivel de evoluție aici de bottom. Cred că e chestiune de timp până când vom vedea mutarea de la Aave. Trebuie să reluăm 248, ține-l pe radar. Probabil în perioada viitoare va testa spre 248. Și ce ai mai zis aici? Ai zis Tao, nu? Tao și ăsta care nu e rău pe AI. Mai bine decât Fetch s-a ținut. 287 pentru Tao. Pe Binance a venit și s-a testat din nou 259. Pare o reacumulare aici în range-ul ăsta. Ulterior 432 și poate chiar 700 aici de la Tao. Va urca peste nivelul ăsta, nu știu. Aici mi se pare take profit. Orice peste 671 până în 1000 pe week-ul ăsta mi se pare take profit zone. Dar din nou și ăsta apare într-o regiune cât de cât bună. Singurul lucru negativ ar fi RSI-ul care încă nu se regăsește în regiunea laterală și stocastic cu același lucru. Ar pare că la subsol ești într-o zonă cât de cât interesantă aici pentru Tao, în care ai putea să vezi măcar 420. 420, baby. Bun. Riot, zice cineva pe chat. Riot. 0-0 la Liverpool, nu? Imediat o să mă duc să mă uit și la dacă mai prind ceva din meci. Riot arată bine. Arată bine Riot aici. Asta e Rio sau e Riot? Cred că am dat Rio. Rio arăta prea bine, dar nici Riot n-arată rău. Aici tot rămâne zona asta. Aveai prima dată 23, ulterior ai avea 32-40 ca target. Dacă te uiți pe monthly, cam același lucru. Volumele în continuare nu sunt prea mari de sell aici. Pe termen scurt, de la Riot te poate aștepta din nou 18-20-23. Și sperăm chiar și regiunile astea de aici. Și ce ne-am uitat noi la ETF-uri pentru cei care au rămas aici. Vă ziceam, dacă e ceva ce nu face sens la nivel de bear, este asta, ETF-urile astea, batele vina.
care arată în continuare că ăsta de fapt aici a fost reacumulare sau acumulare, reacumulare pentru încă un high aici pentru iBit, pentru Bitcoin. Dacă ne uităm pe ETF-ul de la ETH, pare mult mai clar dacă te uiți pe ETHA aici, același lucru. Ai avut zona asta de reacumulare, i s-a listat, okay? Ai venit cu o mică urcare peste o dame, bam, dam sub, cum e normal, reacție, îți creează un bottom aici și ulterior probabil vei vedea zonele superioare. Adică arată bine, okay? Arată bine, dar abia incipient, dar abia la nivel incipient. Ăsta e un grafic bun aici de la ETHA. Okay? Deci trebuie să ne uităm din ce în ce mai mult și la astea, pentru că dictează din ce în ce mai mult prețul aici. Arată bine, ulterior mutarea trebuie să fie inversă, adică aici. În regiunea asta și apoi înapoi aici. Că așa merg graficele mai așezate cât de cât, nu doar up only. Bun. Hai să ne uităm și la partea de bursă sau alte piețe. US10 pică ca și cum s-ar tăia dobânda. Da, probabil că se va duce aici la 3,87. La fel și US2-ul. Putem observa că ar putea veni undeva la 3,2. Aici TLT-ul urcă, ceea ce e normal. Ți-a lăsat și un gap aici pe care probabil îl va închide la 90 în perioada viitoare. Hai să ne uităm și la commodity și apoi mergem și la bursă. Crude oil un pic aici în lateral. Wow, avem aici un gazul natural care a spart regiunea de 4,78. Nu știu ce s-a întâmplat. Ceva știe. Următorul telegrafic 5,3 aici pentru gazul natural. A avut un mic pullback la 4,3. Ulterior ar trebui să atingă 5,3 și apoi rejectare de aici din range-urile astea ar trebui să vină. Ce mai e aici? Stonks. Bun, pe Stonks performanțe pe Circle. Nu sunt convins de acest Circle. Clar că a atins nivelul ăsta de listare din ianuarie-iunie sau unde a fost aici, iunie. S-a dus, a spart 100, vă ziceam că probabil nu va ține nivelul ăsta, a avut și aici un bounce, se poate vedea, a făcut 42%. Aici avem undeva la 30%, după cum se poate vedea aici o urcare. Nu știu, nu sunt convins încă. Aș vrea să le iau pe la 40 și în continuare cred că putem să luăm la 40 sau sub 40 dacă avem puțină răbdare. Plug Power, după ce a corectat foarte mult, minim în care posibil să atingă 7-10 la un moment dat. Lucidul ți-a spart un bottom major aici ăsta. Pare că îl va retesta, dar nu-mi place că ți-a spart regiunea asta de 20. Coin, e suficient? Asta e întrebarea la Coin. Aici era problema că nu testase 233. A testat 233 numai că n-a închis gap-ul ăsta. Asta e problema. Vom vedea asta? Nu știu ce să zic încă. Aici pare că e un reversal bun. Din regiunea asta nu trebuie neapărat să-l închid acum. Poate să ducă direct spre all-time high de aici? Poate să ducă direct spre all-time high. Dar totuși tot cred că vom vedea o rejectare de aici. Poate nu va fi înapoi în regiunea asta, tot cred că va fi din 297. Dar până la 297 ai spațiu de manevră bun. Tesla rămâne targetul, indiferent ce se întâmplă aici. 504, că vă place, că nu vă place, 504, 548, poate cine știe 600. Vom vedea. Iar asta a fost o capcană majoră pentru urși aici de shortat. Capcană majoră, de obicei asta se duce în zona opusă. Când vezi așa ceva. E sparge structura, se duce, shortează ăștia, bam, invers. Setup bun pentru Tesla spre final de an, 500 plus aici. MSTR-ul în sfârșit face un bounce cu niște volume, nu știm cine cumpără. Are un wick bun și are și spațiu de manevră și asta ți arată că și Bitcoin probabil va continua. În 222-223. Ce se va întâmpla de aici vom vedea. Deoarece s-a spart nivelul ăsta macro. În general, cam așa tranzacționezi. Dar ar putea să fie de durată până când îți capitulează în 124. În mod normal. Bun, mai departe. De Sailor e un pic strâmturat, dar pe termen scurt pare că scapă. Îmi pare că scapă pe termen scurt aici. Euro-USD. Bine, probabil se va întoarce aici. DXY-ul rect. S&P-ul, probabil all-time high la FOMC. Probabil all-time high la FOMC 7000. Nu știu dacă chiar săptămâna viitoare, dar pare că un pic de rejectare la final de program acum.
Ca să fie chiar un pic mai bine. Dar ne uităm la daily, că asta ne interesează destul de bine. Ne uităm la weekly, care ne interesează. Na, așa arată. Destul de bine. Destul de bine în continuare, chiar dacă mulți îl shortează. Uite la Nasdaq aici, incredibil. Același lucru ca la Tesla, dacă ne uităm aici, până la Selma E, 28.000. La fel ca Tesla, același lucru a dat bait, așa se numește, a dat bait la shorts, încă o dată sub nivelul ăsta, a dat data aici, au shortat băieții, a dat tot aici, frică extremă, au shortat băieții, s-a dus invers. Acum, dacă urcă peste nivelul ăsta de 25.006, all time high, probabil săptămâna viitoare. Șocant, dar adevărat. Bun, mai departe, DXY 98, bearish. Asta favorizează din nou aseturile de risc, probabil până în FOMC 98-97. Bearish AF. Bearish AF, această rejectare de aici. Probabil ulterior vom vedea 94 și sub și aici începe party-ul, probabil. Sub zona respectivă, ok. Ok. Nvidia, printre cele mai slabe. Nvidia nu-mi place, de-aia mai și vând linia. Nu-mi place. Dacă e ceva slab, e Nvidia. Aici, dacă ar fi ceva bearish, Nvidia. Parcă se va internațional la 166 înapoi, după cum arată. Nvidia, Sofiu aici, nici ăsta nu e prea grozav, înapoi la 27, am și vândut o parte. Și Netflix. Ăsta deja ți-a spart nivelul ăsta, probabil se va duce aici, undeva la 96. Netflix-ul. Unde e PLTR-ul? L-am strecurat aici din greșeală. Unde e? Aici. PLTR-ul interesant, n-arată așa rău ca Nvidia. Chiar arată interesant, pare că a venit la 180 PLTR-ul. A ținut regiunea de 149, care era target. Aici. Bun, cam atât pentru astăzi, a zice. Deja și 21 de minute. Vă las, aveți toate linkurile în descriere. Vă pun și Bybit-ul dacă îl găsesc. Imediat, dacă îl găsesc, vi-l pun și pe ăla în descriere. Și apoi terminăm live-ul. Ne auzim săptămâna viitoare. Probabil o să fiu prin Mexico. Mexico, arriba. Arriba, Mexico. Imediat vreau să găsesc unde e linkul respectiv. Gata, l-am găsit. Bun. Vi-l pun și pe ăsta pe chat la Bybit, mai ales că acum sunt și reglementați pe UE. Bun. Salut Daniel, ce zici de UST până la anul viitor Q2? Ce zici de divergența bearish a lui BTC pe monthly? Arată bine, dar ne-am uitat mai devreme, totuși cred că dacă bursa crește și BTC va face la fel. Exact. Am zis ideea mea despre ce cred că se va întâmpla până la final de an și anul viitor, dar hai să vedem săptămâna viitoare la FOMC. Sunt 40% în cash și am doar ETH și mă gândesc să intru cu un 20% în alți proiecte. Ce îți place ție pe termen mediu? Ne-am uitat la ele până acum, dar înainte să intri în altcoinuri, fă-ți profilul de risc. Intră la mine pe site danielniță.ro și fă-ți profilul de risc, pentru că poate nu e pentru tine zona de altcoinuri care poate să fie foarte speculativă. Dar ne-am uitat pe ele aici la cele link, de exemplu, care ar fi interesant. În momentul de față poate un Arbitrum, poate ceva mai speculativ. Uită-te pe live. Doar ce ne-am uitat la toate, vei avea și timestamp mâine. Deci la fiecare te poți uita. Aurul mai are de urcat în decembrie sau îl vezi sub 4.000. Pare că ar putea face un dip sub 4.000. Cred că anul viitor va face 5.000 sau 4.500-5.000 la anul. Deci nu cred că se va opri aici după cum arată. Cam atât. Ne auzim din următorul. Stay safe, match la și nu uitați like-ul dacă v-a plăcut. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.